Cuibul de viespi. Povestire de Agatha Christie. John Harrison ieși din casă și se opri pe terasă o clipă pentru a se uita în grădină. Era un om înalt, cu fața subtă cadaverică. Înfățișarea sa obișnuită era posomorâtă, dar câteodată, ca acum de pildă, când asprimea trăsăturilor îi se pierdea într-un surâs ușor, fața se lumina și devenea atrăgătoare. John Harrison își îndrăgea grădina și aceasta nu arătase niciodată atât de bine ca în acea seară tristă, apăsătoare de august. Trandafirii agățători erau încă frumoși, glicina parfuma aerul. Un scârțâi scurt, bine cunoscut, îl făcu să-și mute privirile. Cine putea să intre acum pe poarta grădinii? Rămase mărmurit, fără să poată spune vreun cuvânt câteva clipe, întrucât bărbatul ce pășea grav pe alee era ultimul pe care s-ar fi așteptat să-l vadă în acest colț al lumii. Extraordinar, de necrezut, izbucni Harrison în cele din urmă. Domnul Poirot era într-adevăr cunoscutul detectiv Hercule Poirot, al cărui renume se dusese în toată lumea. Da, spuse acesta, chiar eu. Mi-ați spus cândva că dacă mă aflu pe aceste meleaguri să vin să vă văd. V-am ascultat și deci iată-mă. Sunt încântat. Luați loc, vă rog. Să bem ceva, spuse Harrison. Arătă cu mâna spre o masă de pe terasă încărcată cu tot felul de sticle. Mulțumesc, spuse Poirot, cufundându-se într-un fotoliu din nuiele. Sirop cred că nu aveți, dar aș lua un pahar cu sifon fără whisky. Și adăugă pe un ton patetic, în timp ce îi se punea paharul lângă el. Vai, mustățile mele s-au umezit, e așa de cald. Și ce vă duce prin acest colț liniștit? Vreți să vă odihniți, nu-i așa? Nu, dragul meu, treburi. Treburi? Într-un loc care vă este atât de peste mână? Și de ce nu? Doar nu toate crimele se comit în marile centre aglomerate. Ce credeți? Aveți dreptate, cred că am făcut o remarcă stupidă, dar despre ce crimă este vorba? Sau poate că nu mi-e îngăduit să întreb. Dimpotrivă, mă bucur chiar că mă întrebați. Harrison îl privi nedumerit. I se părea că era ceva neobișnuit în comportarea sa. Deci, vă ocupați de un caz grav. Vreți să spuneți crima. Hercule Poirot pronunța acest cuvânt pe un ton atât de grav, încât Harrison rămase descumpănit. Detectivul îl privi țintă într-un fel care îi se părea din nou neobișnuit și care îl stingerea. În cele din urmă își luă inima în dinți. Dar n-am auzit de nicio crimă. Cred, zise Poirot, nici n-aveați cum. Și cine a fost omorât? Nimeni încă. Cum adică? Vedeți, de aceea v-am spus că nu aveați cum să fie auzit. Cercetez o crimă care n-a fost încă săvârșită. Ascultați, cred că glumiți. Câtuși de puțin. Nu credeți că e mai bine ca o crimă să fie cercetată înainte de a fi comisă? În acest fel poate fi împiedicată. Și credeți că o crimă e pe punctul de a fi săvârșită aici? Nu, e imposibil. Hercule Poirot nu dădu atenție exclamației gazdei sale. În afară de cazul în care noi vom reuși să o împiedicăm. Noi? Da, noi. Vreau să spun că am avea nevoie de ajutorul dumneavoastră. De aceea ați venit. Ochii lui Poirot se ațintiră din nou asupra lui Harrison cu aceeași gravitate tulburătoare. Am venit aici, domnule Harrison, în primul rând, fiindcă îmi sunteți simpatic. Apoi, renunțând la tonul grav de până atunci, adăugă ca într-o doară. Văd că aveți acolo un cuib de viespi. De ce nu-l distrugeți? Neașteptata schimbarea subiectului îl făcu pe Harrison să se încrunte încurcat. Da, tocmai am de gând să fac acest lucru. Adică nu eu, ci tânărul Langton. Cred că vă amintiți de Claude Langton. L-ați cunoscut odată când eram împreună. Da, zise Poirot. Și cum vrea să-l distrugă? Cu petrol. Vine în seara asta cu pompa lui, care e mai mare decât a mea. Și alt mijloc nu mai există? Întreabă Poirot. Cu cianură de potasiu, de exemplu. Harrison îl privi surprins. Da, dar e o treabă periculoasă, e foarte riscant să ții așa ceva în casă. Poirot dădu din cap în semn de încuvințare. O treabă groaznică. Bună doar dacă vrei să scapi de soacră. Încercă Harrison să glumească. Poirot rămase însă mai departe grav. Și sunteți absolut sigur că acest domn Langton va folosi doar petrol? Absolut sigur, dar de ce? Pentru că mă cam îndoiesc. Am fost azi după amiază la farmacia din Barchester și pentru ceea ce am cumpărat a trebuit să semnez în registrul de substanțe otrăvitoare. Cu această ocazie am putut vedea că înregistrarea precedentă era semnată de Claude Langton, care cumpărase niște cianură de potasiu. Harrison holbă ochii uluiți.
Mi se pare ciudat, chiar zilele trecute Langton spunea că nici nu-i trece prin cap să folosească o asemenea otravă. De altfel era scandalizat că se vinde pentru astfel de scopuri. Poirot se uita distrat la trandafiri și vocea sa deveni foarte blândă când întrebă: "Vă e simpatic, Langton?" Acesta tresări, se vedea bine că întrebarea îl luase prin surprindere. "Da, desigur, mi-e simpatic. De ce nu?" "Mă întrebam doar," spuse Poirot calm, "dacă vă e simpatic cu adevărat și dacă și dumneavoastră îi sunteți simpatic lui." "Unde vreți să ajungeți, domnule Poirot? Nu pot să înțeleg deloc ce este mintea dumneavoastră." "Așadar am să vă vorbesc deschis. Sunteți logodit, domnule Harrison, o cunosc pe domnișoara Molly Dean, o tânără frumoasă plină de farmec, dar știți prea bine că mai înainte a fost logodită cu Claude Langton și i-a dat cu piciorul pentru dumneavoastră." Harrison dădu din cap aprobator. "Nu vă întreb ce motive a avut să facă acest lucru, poate că a fost îndreptățită, dar nu e prea greu să presupun că Langton n-a uitat și nu a iertat lovitura primită." "Vă înșelați, domnule Poirot." "Jur că vă înșelați. Langton e un sportiv, ia lucrurile bărbătește și a continuat să se poarte uimitor de frumos, chiar prietenește cu mine." "Și asta nu vă șochează? Ați folosit cuvântul uimitor, dar dumneavoastră înși vă nu păreți deloc uimit." "Ce vreți să spuneți, domnule Poirot?" "Vreau să spun că un om este în stare să-și ascundă ura până sosește momentul potrivit." "Ura?" Harrison izbucni în hohotă de râs. "Da, dumneavoastră, englezii, sunteți mult prea încrezători. Nu puteți admite că în mintea unor oameni simpatici, cum se cade, cum sunt sportivii și alții, pot încolți totuși gânduri rele. Și de aceea vă pierdeți viața în situații care n-ar trebui să vă ducă la moarte. Deci mă avertizați, mă puneți în gardă împotriva lui Langton, de aceea ați venit." Poirot nu răspunse decât cu o înclinare a capului. "Trebuie să fiți nebun, domnule Poirot, iertați-mă că vă vorbesc astfel, dar suntem în Anglia. Aici lucrurile nu se petrec așa cum vă închipuiți dumneavoastră. Candidații la căsătorie dezamăgiți nu tabără pe oameni să-i înjunghe sau să-i otrăvească, cât despre Langton n-ar fi în stare să se atingă nici de o muscă." "Viața muștelor nu mă privește," răspunse Poirot cu același calm. "Afirmați în adevăr că Langton n-ar fi în stare să se atingă nici de o muscă, dar uitați că e gata să ucidă câteva mii de viespi chiar în seara asta." Harrison rămase tăcut. Poirot se ridică agitat și se apropie de el. Îi puse mâna pe umăr și îl zgâlței puternic. "Treziți-vă, iubite prietene, deschideți ochii mari în jurul dumneavoastră. Uitați-vă la viespile acelea care se întorc liniștite la cuibul lor. N-are cine să le spună că în seara asta vor fi ucise. Pentru mine, crima constituie obiectul ocupației mele și mă ocup de ea atât înainte cât și după ce s-a săvârșit. La ce oră vine Claude Langton?" "La ora 9, dar vă rog să mă credeți." Știu ce vreți să spuneți, n-ar fi în stare, n-ar putea și așa mai departe. În orice caz am să revin la ora 9. Are să mă amuze să asist la distrugerea cuibului de viespi, un alt sport englezesc de-al dumneavoastră." Nu mai așteptă niciun răspuns și porni în grabă pe alee spre poarta grădinii. Ajuns în stradă, își încetini pașii. Era tulburat, agitat, stăpânit de un presentiment sumbru. Se uită la ceas, 8:10. Peste 3 sferturi de oră. Nu știu dacă are vreun rost să mai aștept. Se gândi o clipă că ar fi mai bine să se întoarcă, dar porni agale spre sat. Mai erau doar câteva minute până la ora 9, când se apropie din nou de poarta grădinii. Era o seară senină liniștită. Doar o adiere ușoară clătina încet frunzele copacilor, dar liniștea era sinistră amenințătoare, părând să prevestească o furtună. La un moment dat, poarta grădinii se deschise cu un scârțâit ușor și Claude Langton ieși în stradă. Când dădu cu ochii de Poirot, tresări. "Ah, dumneavoastră, bună seara!" "Bună seara, domnule Langton, ați plecat destul de repede." Langton își holbă ochii mari. "Nu știu ce vreți să spuneți." "Ați distrus cuibul de viespi?" Nu l-am distrus." "Ah," spuse Poirot cu blândețe, "deci nu l-ați distrus. Atunci ce ați făcut?" "Am stat puțin de vorbă cu domnul Harrison, dar vă rog să mă iertați, sunt grăbit, nu bănuiam că am să vă întâlnesc." "Da, am ceva treburi pe aici." "Bine, îl găsiți pe domnul Harrison pe terasă. Pe mine, vă rog să mă iertați." Se îndepărtă în grabă. Poirot îl urmări cu privirea. Un tânăr chipeș cu mișcări repezi nervos. "Deci am să-l găsesc pe Harrison pe terasă." "Da, s-ar putea," murmură Poirot. Deschise poarta și se îndreptă spre terasă. Harrison stătea nemișcat pe un scaun lângă masă și nu-și întoarse ochii spre el.
Mon ami, izbucni Poirot, vă simțiți bine?" Trecu mult timp până ce Harrison se hotărâ să rostească leneș cu o voce stinsă. Ce-ați spus?" V-am întrebat dacă vă simțiți bine." Cum să nu? De ce mă întrebați?" Nu simțiți niciun efect supărător?" Efect supărător? De ce?" De la soda de rufe." Harrison se ridică brusc. Sodă de rufe, ce mai înseamnă și asta?" Îmi pare rău, dar n-am avut încotro. V-am pus în buzunar niște sodă. Mi-ați spus sodă, la ce bun, nu mai pricep nimic." Tonul lui Poirot deveni blajin ca acela al unui profesor care încearcă să coboare la nivelul de înțelegere al unor elevi necopți. Vedeți, unul din avantajele sau poate dezavantajele îndelenicirii de detectiv este că te pune în contact cu acea categorie de oameni pe care o alcătuiesc infractorii. De multe ori poți învăța de la ei lucruri care îți prind bine. Așa s-a întâmplat cu un pungaș de buzunare care odată în viața lui fusese și el învinuit pe nedrept. Firește, am dat drumul, iar el m-a răsplătit în singurul chip în care putea să o facă. M-a învățat secretele meseriei lui. În felul ăsta pot să pun o mână pe umărul unui om, să-l zgâlțui puțin, așa cum am făcut cu dumneavoastră ceva mai devreme, iar cu cealaltă să-i umblu în buzunare fără să simtă. Deci v-am scos ce aveați în buzunarul din dreapta al hainei și am pus în loc sodă de rufe. Vedeți, știam că un om care nu e stângaci și care vrea să pună repede niște otravă într-un pahar nu o poate ține în altă parte decât în buzunarul din dreapta. Băga apoi mâna în buzunarul hainei sale și scoase câteva cristale mici albe. Este peste măsură de periculos să purtați asupra dumneavoastră asemenea lucruri, așa, la îndemâna oricui. Apoi, liniștit, fără să se grăbească, scoase din celălalt buzunar o sticluță cu gura largă. Introduse cristalele înăuntru, turnă apă, o astupă cu un dop și o agită până ce cristalele se dizolvară. Harrison îl urmărea înspăimântat. Mulțumit de cele făcute, Poirot se îndreptă spre cuibul de viespi. Desfăcu dopul sticluței și turnă soluția în interiorul cuibului. Apoi se dădu cu un pas sau doi înapoi și privi în tăcere. Câteva viespi, care tocmai se înapoiau spre cuib, căzură, se zbătură câteva clipe și apoi rămaseră nemișcate. Celelalte se târau în afara cuibului doar ca să moară. Poirot mai privi un minut și apoi se înapoie pe terasă. O moarte rapidă, fulgerătoare. Harrison își recăpătă glasul. Și ce mai știți? Așa cum v-am spus, am văzut numele lui Claude Lanton în registrul farmaciei. Ceea ce nu v-am spus este că imediat după aceea s-a întâmplat să-l întâlnesc. Mi-a spus că procurase cianura de potasiu la cererea dumneavoastră ca să distrugeți cuibul de viespi. Altceva? Da, mai știu și altceva. L-am văzut pe Claude Lanton și pe Molly Dean împreună, într-un moment când socoteau că nu-i vede nimeni. Nu cunosc neînțelegerile care i-au făcut să se despartă la început și care au adus-o pe ea în brațele dumneavoastră, dar mi-am putut da seama că au trecut peste toate și că domnișoara Dean s-a întors la vechea ei dragoste. Și mai departe? Da, mai știu ceva, dragă prietene. Eram în Harley Street mai zilele trecute și v-am văzut ieșind de la un anumit doctor. Știu foarte bine pentru ce boală îi se solicită consultația acelui doctor, iar expresia de pe chipul dumneavoastră nu lăsa nicio îndoială. Aveați înfățișarea întunecată a unui om aflat sub sentință de moarte. Am dreptate? Exact. Mi-a spus că mai am doar 2 luni de trăit. Nu m-ați văzut, fiindcă erați mult prea cufundat în gândurile dumneavoastră, dar v-am mai citit ceva pe față. Un lucru despre care v-am spus mai devreme că oamenii încearcă întotdeauna să-l ascundă cu grijă. Da, am văzut ură, iubite prietene. Nu vă străduia să o ascundeți, fiindcă socoteați că n-avea cine să vă vadă. Continuați, spuse Harrison. Nu mai am mare lucru de spus. Am văzut numele lui Lanton în registrul farmaciei. L-am întâlnit și apoi am venit aici. V-am întins o cursă. Ați negat că l-ați rugat pe Langton să vă procure cianură și v-ați arătat chiar mirat că făcuse asta. Ați fost luat prin surprindere și toată comportarea dumneavoastră n-a făcut decât să-mi întărească bănuierile. Mi-ați spus că Lanton urma să vină la ora 9, dar eu știam de la el că ora stabilită era 8:30. Socoteați că dacă revin la ora 9 aș putea fi pus în fața unui fapt împlinit. După cum vedeți, știu totul. Dar cine v-a rugat să veniți? De ce nu m-ați lăsat în pace? Știți bine că eu mă ocup de crime. Crimă? Poate vreți să spuneți sinucidere. Nu sinucidere, ci crimă, rosti Poirot răspicat.
Moartea dumneavoastră ar fi fost ușoară, fulgerătoare, dar moartea pe care i-o pregăteați lui Lenton ar fi constituit cel mai îngrozitor chip în care un om își poate sfârși zilele. V-a cumpărat o travă, apoi a venit să vă vadă și era singur cu dumneavoastră. Dumneavoastră muriți într-o clipă. Pe pahar se găsesc urmele otrăvii, iar Lenton e pe undeva prin preajmă. Ăsta v-a fost planul. Harrison oftă adânc. Cine v-a pus să veniți? Cine v-a pus să veniți? Dar v-am spus limpede. Mai există însă un alt motiv. Am multă simpatie pentru dumneavoastră. Ascultați-mă, vă rog. Sunteți muribund. Ați pierdut femeia de care erați îndrăgostit. Dar este totuși un lucru care se poate afirma. Nu sunteți un criminal. Și de aceea nu puteam să vă las să comiteți o faptă necugetată, îngrozitoare și străină de firea dumneavoastră. Și acum spuneți-mi, vă rog, mai regretați că am venit? Urmă o clipă de tăcere. Harrison se ridică. Pe față îi se cita demnitatea, hotărârea, siguranța omului care se scuturase de un coșmar și își venise în fire. Îi întinse mâna bărbătește lui Poirot. Da, a fost bine că ați venit. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc. Sfârșit. Ați ascultat Cuibul de viață. Regele de treflă și alte povestiri de Agatha Christie. Traducerea Doina Topor. București, 1993. Grădina, ce-ți mai face? Hercule Poirot își așeză scrisorile cu grijă grămadă în fața sa. O luă pe cea de deasupra, îi studie adresa pentru o clipă, apoi tăie plicul cu un mic cup papier pe care îl ținea pe masa unde își lua micul dejun. Se afla acolo exact în acest scop. Îi scoase conținutul. Înăuntru era un alt plic, sigilat cu grijă, cu ceară roșie și însemnat personal și confidențial. Sprâncenele lui Hercule Poirot îi se ridicară pe capul său în formă de ou. Murmură, "Patience, nous allons arriver," și încă o dată puse în funcție micul cup papier. De data aceasta, din plic se ivi o scrisoare, scrisă de o mână cam tremurândă și nesigură. Mai multe cuvinte erau bine subliniate. Hercule Poirot o desfăcu și citi. Deasupra era scris din nou personal și confidențial. În dreapta era adresa: Rosebank, Chairman's Green, Bucks și data 21 martie. Dragă domnule Poirot, am fost îndrumată spre dumneavoastră de o prietenă veche și dragă de-a mea, care cunoaște preocuparea și amărăciunea mea din ultimul timp. Această prietenă nu știe împrejurările adevărate, pe acestea le-am ținut în întregime pentru mine, problema fiind strict personală. Prietena mă asigură că sunteți întruchiparea discreției și că nu am de ce a mă teme de a implica și poliția, lucru care nu mi-ar place deloc, dacă bănuierile mele se vor dovedi corecte. Dar s-ar putea și să greșesc cu totul. Nu prea mă simt limpede la cap zilele acestea, suferind de insomnie și de pe urma unei boli grele din iarna trecută, pentru a cerceta lucrurile de una singură. N-am nici mijloacele, nici abilitatea. Pe de altă parte, aș vrea să repet că este o chestiune de familie foarte delicată și că, pentru multe motive, aș dori să mușamalizez toată afacerea. Dacă sunt încredințată cum stau lucrurile, aș putea aranja singură problema și aș prefera să o fac. Sper că am fost suficient de explicită în această privință. Dacă veți prelua această investigație, mă anunțați la adresa de mai sus? A dumneavoastră, Amelia Barrowby. Poirot citi scrisoarea de la un capăt la altul de 2 ori. Sprâncenele îi se ridicară ușor. Apoi puse scrisoarea deoparte și luă o alta din grămadă. La ora 10 fix intră în camera în care domnișoara Lemon, secretara sa de încredere, stătea așteptându-și instrucțiunile din ziua respectivă. Domnișoara Lemon avea 48 de ani și o înfățișare neatrăgătoare. Impresia generală pe care o lăsa era cea a unei grămezi de oase adunate la întâmplare. Avea o pasiune pentru ordine aproape egală cu cea a lui Poirot și, deși capabilă să gândească, nu gândea niciodată dacă nu îi se spunea să o facă. Poirot îi întinse corespondența de dimineață. Aveți bunătatea, domnișoară, să formulați refuzuri în termeni corecți la toate astea?
Domnișoara Lemon își aruncă ochii pe diferitele scrisori, măzgălind pe rând câte o hieroglifă pe fiecare. Era singura care putea înțelege semnele ce făceau parte din codul ei propriu. Săpuneală ușoară, plesnit în față, calea-valea și așa mai departe. După ce termină, încuviință din cap și își ridică privirea pentru a primi alte instrucțiuni. Poirot îi întinse scrisoarea Ameliei Barrowby. Ea o scoase din cele două plicuri, o parcurse și ridică privirea întrebătoare. Da, domnule Poirot," întrebă cu creionul pregătit să stenografieze în carnet. Ce credeți despre scrisoare, domnișoară Lemon?" Încruntându-se ușor, domnișoara Lemon puse jos creionul și citi de la capăt scrisoarea. Conținutul unei scrisori nu însemna nimic pentru domnișoara Lemon, exceptând doar punctul de vedere de a compune un răspuns adecvat. Foarte rar patronul apela la părerile ei, în contradicție cu îndeletnicirile sale oficiale. Domnișoara Lemon era ușor încurcată când el proceda astfel. Ea era aproape o mașină perfectă, pe care nu o interesau nici cât negru sub unghie treburile celorlalți oameni. Adevărata ei pasiune în viață era perfectarea unui sistem de îndosariere, pe lângă care toate celelalte sisteme ar fi date uitării. Îl visa și noaptea. Totuși, domnișoara Lemon era perfect capabilă de a pătrunde cu inteligență aspecte pur omenești, așa cum bine știa Hercule Poirot. Ei bine?" întrebă el. Bătrâna a încurcat-o rău de tot," spuse domnișoara Lemon. Ah, crezi că e în încurcătură?" Domnișoara Lemon, care considera că Poirot era de suficient timp în Marea Britanie ca să înțeleagă toate expresiile, nu răspunse. Aruncă o privire la cele două plicuri. Foarte secretoasă," spuse. Și nu vă spune absolut nimic." Da," făcu Poirot, am observat asta." Domnișoara Lemon își luă din nou, plină de speranță, carnețelul de stenografiat. De data aceasta, Hercule Poirot se hotărâ. Spuneți-i că va fi o onoare pentru mine să-i fac o vizită oricând dorește, dacă nu preferă să mă consulte aici. Nu bate la mașină scrisoarea, scrie-o de mână." Da, domnule Poirot." Poirot îi mai dădu scrisori. Astea-s note de plată." Domnișoara Lemon le sortă rapid. Le achit pe toate în afară de acestea două." De ce alea două? E vreo greșeală în ele?" Sunt firme cu care ați început să tratați. Nu se cade să plătiți prea prompt când abia ați deschis un cont. Pare ca și cum vă străduiți să obțineți mai târziu un credit." Aha," murmură Poirot. Mă înclin în fața prea bunei dumneavoastră cunoașteri a negustorului britanic." Nu sunt multe lucruri pe care nu le știu despre ei," spuse domnișoara Lemon posomorâtă. Scrisoarea către domnișoara Amelia Barrowby a fost formulată cum se cuvine și expediată, dar nu sosi niciun răspuns. Poate, se gândi Hercule Poirot, bătrâna doamnă își deslegase misterul de una singură. Totuși simți o undă de surpriză că, în acel caz, nu-i scrisese un rând în semn de politețe, prin care să-i aducă la cunoștință că nu mai avea nevoie de serviciile sale. 5 zile mai târziu, domnișoara Lemon, după ce primi instrucțiunile de dimineață, zise: Acea domnișoară Barrowby, căreia i-am scris, nu-i de mirare că n-a răspuns. A murit." Hercule Poirot spuse foarte încet: Ah, a murit." Suna mai multă întrebare decât a răspuns. Deschizându-și geanta, domnișoara Lemon scoase o bucățică de hârtie ruptă dintr-un ziar. L-am văzut în metrou și l-am rupt." Înregistrând doar în minte, cu apreciere, faptul că, deși domnișoara Lemon folosise cuvântul rupt, ea îl tăiase de fapt, grijuliu cu foarfeca, Poirot citi anunțul apărut la Nașteri, decese și căsătorii, din The Morning Post. Citez. La 26 martie, la Rosebank, Chairman's Green, a decedat subit Amelia Jane Barrowby, în vârstă de 73 de ani. Rugăm fără flori. Am încheiat citatul. Poirot îl parcurse. Murmură în sinea lui, subit. Apoi spuse brusc: Sunteți atât de bună să scrieți o scrisoare?"
Creionul zbura pe hârtie. Domnișoara Lemon, cu gândul la complicatul ei sistem de îndosariere, stenografie rapid și corect. Dragă domnișoară Barrowby, n-am primit niciun răspuns de la dumneavoastră, dar cum voi fi în împrejurimi la Chairman's Green vineri, vă voi face o vizită în acea zi și vom discuta mai pe îndelete problema menționată în scrisoarea pe care mi-ați trimis-o. Al dumneavoastră... Bate la mașină scrisoarea asta, te rog, și dacă e pusă la poștă imediat, ar trebui să ajungă la Chairman's Green diseară. În dimineața următoare, o scrisoare într-un plic cu chenar negru sosi cu poșta a doua. Dragă domnule, ca răspuns la scrisoarea dumneavoastră, mătușa mea, domnișoara Barrowby, a decedat în ziua de 26, așa că problema de care vorbiți nu mai are importanță. A dumneavoastră, Mary de la Fontaine. Poirot zâmbi. Nu mai are importanță? Asta o să mai vedem noi. Și porni spre Chairman's Green. Rosebank era o casă care părea pe măsura numelui, ceea ce e mai mult decât se poate spune despre majoritatea clădirilor de rangul și felul lor. În timp ce mergea pe poteca ce ducea spre ușa principală, Hercule Poirot se opri și privi admirativ straturile frumos orânduite și îngrijite de ambele părți. Trandafiri, care promiteau să fie încărcați din belșug ceva mai târziu, deocamdată narcise, lalele timpurii, zambile albastre. Ultimul strat era parțial pardosit cu scoici. Poirot murmură ca pentru el. Cum sună ca trenul ăla englezesc pe care îl cântă copiii? Doamnă Mary, oare cum se poate? Grădina ce-ți mai face? Între cochilii și capace, fete drăguțe toate înșirate. Nu-i un șir, se gândi el, dar aici e o fată drăguță care face ca versurile să se potrivească. Ușa din față se deschise și o fetișcană curățică, cu o bonetă și șorț, îl privea oarecum nedumerită pe domnul străin cu mustață mare, care vorbea tare de unul singur în grădină. Era, după cum își dădu seama Poirot, o servitoare mică, foarte drăguță, cu ochi albaștri rotunzi și obraji îmbujorați. Poirot își ridică pălăria curtenitor și spuse: Pardon, aici locuiește domnișoara Amelia Barrowby?" Fata rămase cu gura căscată și ochii îi se făcură și mai rotunzi. O, domnule, n-ați aflat? A murit. S-a produs așa de brusc, marți seara." Apoi ezită, pradă a două instincte puternice. Unul, să nu aibă încredere în străini. Al doilea, atracția și curiozitatea categoriei din care provenea pentru a povesti despre boli și morți. Mă uimești," spuse Hercule Poirot prefăcându-se. Am avut o întâlnire cu doamna pentru astăzi. Totuși, poate o văd pe cealaltă doamnă care locuiește aici." Micuța servitoare părea ușor neîncrezătoare. Doamna? Da, poate pe ea ați putea o vedea, dar nu știu dacă e dispusă sau nu să primească pe cineva." O să mă primească," spuse Poirot și întinse cartea sa de vizită. Autoritatea din tonul său a avut efectul scontat. Fata cea îmbujorată se dădu înapoi și îl pofti pe Poirot într-o sufragerie din partea dreaptă a holului. Apoi, cu cartea de vizită în mână, se duse să-și anunțe stăpâna. Hercule Poirot se uită în jurul său. Camera era o sufragerie perfect obișnuită, cu tapet de culoare bej, cu o linie în jurul tavanului, cretoane nedefinite, perne și perdele roz, o mulțime de bibelouri din porțelan. Nu era nimic care să se remarce, să reprezinte o personalitate bine definită. Deodată, Poirot, care era foarte sensibil, simți că este privit. Se întoarse. O fată stătea în dreptul ferestrei franțuzești, o fată de statură mică, cu părul foarte negru și ochi bănuitori. Intră și, când Poirot o salută, izbucni pe neașteptate. De ce ai venit?" Poirot nu răspunse, doar ridică din sprâncene. Nu sunteți avocat, nu-i așa?" Vorbea bine englezește, dar foarte repede, îți dădeai seama că nu era englezoaică. De ce aș fi avocat, domnișoară?" Fata îl privi morocănoasă.
Am crezut că ai putea fi. Am crezut că poate ai venit să spui că ea nu știa ce face. Am auzit de astfel de lucruri, de influență nefastă. Așa-i zice, nu-i așa? Dar nu-i adevărat. Ea vroia ca mie să-mi revină banii și am să-i am. Dacă va trebui, o să-mi iau un avocat al meu. Banii sunt ai mei. Așa a lăsat ea scris și așa se va întâmpla. Arăta urât, cu bărbia împinsă în față, cu ochii scânteind. Ușa se deschise și o femeie înaltă intră și spuse, Catrina. Fata tresări, se înroși, murmură ceva și ieși pe fereastra în stil francez. Poirot se întoarse pentru a trata cu noua venită, care soluționase atât de eficient situația, pronunțând un singur cuvânt. Se simțise autoritate în vocea ei, dispreț și o undă de ironie pe care o găsești la oamenii educați. Își dădu seama imediat că aceasta era proprietara casei, Mary de la Fontaine. Domnul Poirot? V-am scris. Nu se poate să nu fi primit scrisoarea mea. Vai, am fost plecat din Londra. A, da, înțeleg, să mă prezint. Mă numesc de la Fontaine. Acesta-i soțul meu. Domnișoara Barrowby era mătușa mea. Domnul de la Fontaine intrase atât de încet încât sosirea sa trecuse neobservată. Era un bărbat înalt, cu păr grizonat și o purtare nehotărâtă. Avea un tic nervos, deci ciupea bărbia. Se uita mereu la soția sa și era clar că aștepta ca ea să conducă conversația. Regret foarte mult că vă tulbur doliul, spuse Hercule Poirot. Îmi dau seama prea bine că nu e vina dumneavoastră, spuse doamna de la Fontaine. Mătușa mea a murit marți seara, s-a întâmplat pe neașteptate. Foarte neașteptat, făcu domnul de la Fontaine, o mare lovitură. Se uita spre fereastra pe unde dispăruse fata cea străină. Îmi cer scuze, spuse Hercule Poirot, și mă retrag. Făcu un pas spre ușă. Doar o clipă, îl opri domnul de la Fontaine. Dumneavoastră aveați o întâlnire cu tanti Amelia, spuneți. Parfaitement. Poate ne spuneți despre ce era vorba, interveni soția, dacă putem face ceva. Era de natură personală, spuse Poirot. Sunt detectiv, adăugă simplu. Domnul de la Fontaine răsturnă o mică statuetă de porțelan pe care o mângâia. Soția sa rămase perplexă. Un detectiv? Și aveați întâlnire cu mătușica? Dar e aproape de necrezut. Se uită fix la el. Nu puteți să ne dați detalii, domnule Poirot? Pare pur și simplu fantastic. Poirot medită o clipă. Își alese cuvintele cu grijă. E dificil pentru mine, doamnă, nu știu ce să fac. Ascultați, spuse domnul de la Fontaine. N-a menționat de ruși, nu-i așa? Ruși? Știți, bolșevici, bolși, roșii, chestii de-astea. Nu fi absurd, Henri, îl apostrofă nevastă sa. Domnul de la Fontaine se înmuie. Pardon, mă întrebam doar. Mary de la Fontaine se uită țintă la fața lui Poirot. Ochii îi erau foarte albaștri, culoarea florilor de nu mă uita. Dacă ne puteți spune ceva, domnule Poirot, m-aș bucura să o faceți. Vă pot asigura că am un motiv pentru care vă întreb. Domnul de la Fontaine privi speriat. Ai grijă, scumpo, știi că s-ar putea să nu fie nimic. Din nou, soția îl potoli cu o privire. Ei bine, domnule Poirot. Încet, grav, Hercule Poirot clătină din cap a dezaprobare. Dădu din cap cu vizibil regret. Deocamdată, doamnă, mă tem că nu trebuie să spun nimic. Se înclină, își luă pălăria și se îndreptă spre ușă. Mary de la Fontaine veni cu el până în hol. Pe prag se opri și se uită la ea. Cred că țineți la grădină, doamnă, nu?" Eu? Da, îmi iau o mulțime de timp grădinăritul." Je vous fais mes compliments." O salută și încă o dată se îndreptă spre poartă. După ce ieși și o luă spre dreapta, se uită înapoi și înregistră două impresii.
o față palidă privindu-l de la fereastra primului etaj și un bărbat cu ținută țeapănă soldățească patrulând în sus și în jos pe trotuarul de vis-a-vis. Hercule Poirot dădu din cap ca pentru el. Definitivement, zise, e un șoarece în gaură. Ce mișcare va face acum pisica? Se hotărâ să se ducă la primul oficiu poștal. Aici dădu niște telefoane. Rezultatul păru satisfăcător. Își îndreptă apoi pașii spre postul de poliție din Chairman's Green, unde întrebă de inspectorul Sims. Inspectorul Sims era un om înalt, corpolent, inimos. Domnul Poirot?" întrebă el. Mi-am închipuit. Chiar în clipa asta am primit un telefon despre dumneavoastră de la inspectorul șef. Zicea că o să treceți pe aici. Poftiți în biroul meu." Ușa se închise. Inspectorul îi arătă un scaun lui Poirot, se așeză și el în celălalt și îi aruncă o privire plină de curiozitate vizitatorului său. Mergeți foarte iute la țintă, domnule Poirot. Veniți să ne întrebați de cazul ăsta, Rosebank, aproape înainte ca noi să știm că e un caz. Ce v-a făcut să vă gândiți la el?" Poirot scoase scrisoarea pe care o primise și o înmână inspectorului. Acesta o citi cu un anume interes. Curios, spuse el. Problema e că ar putea însemna o mulțime de lucruri. Păcat că nu a fost puțin mai explicită. Ne-ar fi fost de folos acum. Sau n-ar fi fost nevoie de niciun ajutor. Ce vreți să spuneți? Ar mai fi trăit. Vă gândiți așa departe? Nu sunt sigur dacă greșiți. V-aș ruga, inspectore, să-mi relatați faptele. Nu știu absolut nimic. Asta e simplu. Bătrânei doamne i s-a făcut rău marți seara după cină. Era în stare foarte gravă, convulsii, spasme, de toate. Au trimis după doctor. Până a sosit, ea murise. S-a crezut că a murit de o criză. Totuși, medicului nu prea i-a plăcut cum stăteau lucrurile. El s-a foit, s-a tot învârtit, s-a eschivat și a declarat că nu putea da un certificat de înmormântare. În ce privește familia, cam așa știe că stau lucrurile. Așteaptă rezultatul autopsiei. Noi știm mai multe. Doctorul ne-a furnizat de îndată un indiciu. El și cu chirurgul poliției au făcut împreună autopsia și rezultatul este, fără îndoială, edificator. Bătrâna doamnă a murit de o mare doză de stricnină. Aha! Da, o treabă foarte urâtă. Problema este cine i-a dat-o. Trebuie să-i fi fost administrată cu foarte puțin timp înainte de a muri. Prima dată am crezut că i s-a băgat în mâncarea de seară, dar pe cinstite pare mai degrabă diuretică. A mâncat supă de anghinare servită dintr-o supieră, plăcintă cu pește și tartă cu mere. Domnișoara Barrowby, domnul de la Fontaine și doamna de la Fontaine. Domnișoara Barrowby avea un fel de cameristă, infirmieră pe jumătate rusoaică, dar ea nu lua masa cu familia. Ea se servea din ce rămânea de la cină. Mai e servitoarea, dar era liberă. Aceasta a lăsat supa pe plită și plăcinta cu pește în sobă, iar tarta cu mere era rece. Toți trei au mâncat același lucru și pe lângă astea nu cred să-i poți vârî cuiva strignină pe gât în felul acesta. E amară ca fierea. Doctorul mi-a spus că o poți simți într-o soluție dintr-o 1000 sau cam așa ceva. Dar cu cafea? Cafeaua are cam același gust, dar bătrâna doamnă nu bea niciodată cafea. Înțeleg. Da, pare o situație de nesurmontat. Ce-a băut la masă? Apă. Din ce în ce mai rău. Puțin cam încălcit, nu-i așa? Bătrâna doamnă avea bani? Cred că era înstărită. Desigur, însă nu avem detalii exacte. Soții de la Fontaine stau prost cu banii, din câte am aflat. Bătrâna doamnă contribuia la întreținerea casei. Poirot zâmbi. Apoi spuse: Deci îi suspectezi pe soții de la Fontaine. Pe care dintre ei? Nu pot să spun exact că îl suspectez pe vreunul dintre ei în mod deosebit, dar asta e. Ei sunt singurele rude și moartea bătrânei le-ar aduce o sumă de bani frumușică, fără îndoială. Cu toții știm cum e natura umană. Câteodată inumană. Da, ăsta e adevărul.
Dar bătrâna doamnă n-a mai mâncat sau băut altceva? De fapt... Așa, voilà, simțeam că mai țineți ceva ascuns, cum s-ar spune în căptușeala pălăriei. Supa, plăcinta cu pește, tarta cu mere, prostii. Acum ajungem la miezul afacerii. Nu prea știu, dar de fapt bătrânica lua de obicei o cașetă înaintea meselor. Știți, nu o pastilă sau vreo tabletă, o chestie de aia din orez, cu prafuri înăuntru. Un lucru perfect inofensiv pentru digestie. Admirabil! Nimic mai ușor decât să umpli o cașetă cu strignină și să o pui printre celelalte. Se duce pe gât odată cu apa și nu îi se simte gustul. Așa-i, problema e că fata i-a dat-o. Rusoaica? Da, Katrina Rieger. Era un fel de domnișoară de companie, cameristă, infirmieră, pe lângă Amelia Barroby. La ordinele ei tot timpul, cred. Adu-mi asta, adu-mi aia, freacă-mă pe spate, toarnă-mi picăturile, du-te la farmacist. Tot felul de chestii de-astea. Știi cum se întâmplă cu bătrânele? Vor să fie blânde, dar fac din tine un sclav negru. Și poftiți, continuă inspectorul Sims. Lucrurile se potrivesc ca nu ca în perete. De ce ar fi otrăvit-o fata? Miss Barroby moare și acum fata o să fie dată afară și nu e ușor de găsit o slujbă, iar ea nu are nicio pregătire, nimic. Totuși, sugeră Poirot, dacă ar fi fost lăsată pe undeva cutia cu cașete, oricine din casă ar fi putut o face. Normal că ne-am gândit și la asta, domnule Poirot. Vreau să vă spun că facem cercetările noastre în mod discret, dacă mă înțelegeți. Când a fost pregătită ultima dată rețeta, unde era de obicei ținută cutia? Cu răbdare și o mulțime de muncă iscusită, o să dăm de capăt poveștii. Și apoi mai este avocatul domnișoarei Barroby. O să discut cu el mâine. Mai este și directorul băncii. Mai sunt o mulțime de făcut. Poirot se ridică. O mică favoare, inspectore Sims. O să-mi trimiteți câte un răvaș despre cum merg treburile? Aș considera asta o mare favoare. Iată numărul meu de telefon. Da, bineînțeles, domnule Poirot. 2 capete fac mai mult decât unul și apoi trebuie să fiți la curent cu asta din moment ce aveți scrisoarea și știți atâtea. Sunteți foarte amabil, inspectore. Politicos, Poirot îi strânse mâna și plecă. În după-amiaza următoare a fost chemat la telefon. Domnul Poirot, sunt inspectorul Sims. Lucrurile încep să se clarifice și să arate drăguț în afacerea pe care o știm. Adevărat? Spune-mi, rogute. Ei bine, iată elementul numărul 1, unul mare de tot. Domnișoara B a lăsat o mică moștenire nepoatei sale și tot restul lui K, luând în considerare marea bunătate și grijă a acesteia. Așa este formulat. Aceasta schimbă complexitatea lucrurilor. O imagine îi apăru rapid în mintea lui Poirot. O față posomorâtă și o voce plină de pasiune, spunând: banii sunt ai mei, ea așa a scris și așa va rămâne. Moștenirea n-ar fi fost o surpriză pentru Katrina. Ea știa despre asta dinainte. Elementul numărul 2, continuă vocea inspectorului Sims. Nimeni altcineva decât Katrina i-a dat cașeta. Puteți fi siguri de asta? Fata însă își recunoaște. Ce vă pune pe gânduri? Extrem de interesant. Mai dorim un singur lucru, dovada felului în care a intrat în posesia stricninei. Nu o să fie prea greu. Dar până acum n-ați reușit? Abia am început. Cercetarea a demarat în dimineața aceasta. Ce s-a întâmplat? A fost amânată cu 1 săptămână. Și tânăra Capa? O rețin ca suspectă, nu vreau să-mi asum riscuri. Ar putea avea ceva prieteni nostim prin țară care să încerce să o scoată peste graniță. Nu, spuse Poirot, nu cred că are prieteni. Zău, ce vă face să credeți asta, domnule Poirot? E doar o idee de-a mea. Nu mai sunt și alte elemente, cum le numești? Nimic prea relevant. Domnișoara B pare să se fi mai muțărit puțin cu acțiunile ei în ultima vreme. Trebuie să fi pierdut o sumă frumușică. E și asta o povestioară, după cum o iei, dar nu văd cum afectează problema principală, cel puțin pentru prezent. Poate că aveți dreptate. Bine, mii de mulțumiri. Ați fost foarte amabil că m-ați sunat.
N-aveți pentru ce, mă țin de cuvânt. Mi-am dat seama că vă interesa. Cine știe, poate veți putea să-mi dați o mână de ajutor până la urmă. Asta mi-ar face mare plăcere. V-ar ajuta, de exemplu, dacă aș pune mâna pe un prieten al Catrinei? Parcă spuneați că nu are prieteni, zise surprins inspectorul Sims. Am greșit. Are unul, spuse Hercule Poirot. Înainte ca inspectorul să mai poată pune vreo întrebare, Poirot a închis telefonul. Începu să se plimbe cu o mină serioasă prin camera în care domnișoara Lemon stătea la mașina ei de scris. Ridică mâna de pe taste la apropierea patronului și se uită la el întrebătoare. Aș vrea să-ți imaginezi o mică poveste, îi zise Poirot. Domnișoara Lemon își lăsă mâinile în poală resemnată. Îi plăcea să bată la mașină, să achite note de plată, să îndosarieze hârtii și să aranjeze întrevederi. Faptul de a-i se cere să-și imagineze situații ipotetice o plictisea foarte mult, dar îl acceptă ca o parte dezagreabilă a datoriei sale. Ești o tânără rusoaică, începu Poirot. Da, zise domnișoara Lemon, luându-și un aer cât se poate de britanic. Ești singură și fără prieteni în țara asta. Ai motive pentru care nu dorești să te întorci în Rusia. Ești angajată ca un fel de accesoriu, infirmieră și domnișoară de companie la o doamnă în vârstă. Ești blândă, supusă și nu te plângi niciodată. Da, zise domnișoara Lemon ascultătoare, fără să reușească deloc să se vadă pe ea însăși, supusă vreunei doamne bătrâne de pe pământ. Îi caz cu tronc bătrânei. Se hotărăște să-ți lase toți banii ție. Ți-o și spune. Poirot făcu o pauză. Domnișoara Lemon spuse da, din nou. Și atunci bătrâna descoperă ceva. Poate e o chestiune de bani, poate descoperă că n-ai fost cinstită cu ea. Sau ar putea fi ceva și mai grav, un medicament care avea alt gust, un fel de mâncare ce nu-i pria. Oricum, ea începe să te suspecteze de ceva și îi scrie unui foarte faimos detectiv. Celui mai faimos detectiv, mie. Urmează să o vizitez curând. Și atunci, cum spui, asta pune paie pe foc. Lucrul cel mai important este să acționeze rapid. Și așa, înaintea sosirii marelui detectiv, bătrâna moare. Și banii îți revin ție. Spune-mi, ți se pare rezonabil? Destul de rezonabil, aprobă domnișoara Lemon. Adică destul de rezonabil pentru o rusoaică. Personal, nu mi-aș lua niciodată o slujbă de însoțitoare. Îmi place ca datoriile mele să fie clar definite și, desigur, n-aș visa să omor pe nimeni. Poirot oftă. Cât de mult îmi lipsește prietenul meu Hastings. El are așa o imaginație, o minte atât de romantică, este adevărat că își imaginează întotdeauna greșit, dar și asta e în sine un ghid. Domnișoara Lemon tăcea. Mai auzise de capitanul Hastings și nu o interesa. Se uita cu ochii pierduți la foaia de hârtie bătută la mașină din fața ei. Deci, ți se pare rezonabil, bolborosi Poirot. Dumneavoastră nu? Mă tem că da, oftă Poirot. Telefonul sună și domnișoara Lemon ieși din cameră să răspundă. Se întoarse și l-anunță că-i tot inspectorul Sims. Poirot se grăbi spre aparat. Alo, alo, ce spui? Am găsit un pachet de stricnină în dormitorul fetei ascuns sub saltea, repeta Sims, adăugând. Sergentul tocmai a venit cu știrea. Se cam leagă, cred. Da, remarcă Poirot, cred că se leagă. Vocea sa se schimbase. Deodată suna plină de încredere. După ce închise telefonul, se așeză la biroul său și își aranja obiectele de pe el într-un mod mecanic. Murmură ca pentru el. Era ceva în neregulă. Am simțit. Nu am simțit. Trebuie să fi fost ceva ce am văzut. Haideți, mici celule cenușii, analizați, reflectați. Era totul logic și în ordine? Fata, neliniștea ei în legătură cu banii, doamna de la Fontaine, soțul ei, sugestia lui în legătură cu rușii. Imbecilă, dar el este un imbecil. Camera, grădina... Ah, da, grădina. Se ridică foarte țeapăn. O lumină verzuie îi strălucea în ochi. Sări de la locul lui și intră în camera alăturată. Domnișoară Lemon, aveți bunătatea să lăsați ce faceți și să cercetați ceva pentru mine?"
O investigație, domnule Poirot? Mă tem că nu prea mă pricep." Într-o zi ai spus că știi totul despre negustori," o întrerupse acesta. Sigur că da," recunoscu domnișoara Lemon plină de încredere. Atunci treaba e simplă. Te duci la Chairman's Green și cauți un negustor de pește." Un negustor de pește?" întrebă surprinsă domnișoara Lemon. Exact, negustorul care a furnizat pește la Rosebank. După ce îl găsești, pui o anume întrebare." Îi întinse o bucată de hârtie. Domnișoara Lemon o luă, îi notă conținutul dezinteresată, apoi în cuvință și puse capacul la mașina de scris. Vom merge împreună la Chairman's Green," adăugă Poirot. Dumneata te duci la negustorul de pește, iar eu la poliție. Ne ia doar jumătate de oră de la Baker Street." Când a sosit la destinație, fu întâmpinat cu surprindere de inspectorul Sims. "O, dar ce repede lucrați! Am vorbit la telefon doar cu o oră în urmă." "Aș vrea să vă rog ceva. Să-mi permiteți să o văd pe Katrina, cum îi mai zice?" Katrina Rigger. Da, nu cred că există vreo obiecție la asta." Katrina arăta și mai palidă și posomorâtă decât înainte. Poirot îi vorbi cu multă blândețe. "Domnișoară, vreau să mă credeți că nu vă sunt dușman. Vreau să-mi spuneți adevărul." "Am spus adevărul." Ochii îi străluceau sfidător. "Tuturor le-am spus adevărul. Dacă bătrâna doamnă a fost otrăvită, nu eu am fost aceea care a otrăvit-o. Totul e o greșeală. Vreți să mă împiedicați să iau banii?" Vocea ei era aspră. Arăta, se gândi el, ca un amărât de șoricel încolțit. "Vorbiți-mi despre cașetă, domnișoară," continuă Poirot. "Nimeni n-a mai pus mâna pe ea?" "Am mai spus-o, nu? Ele au fost făcute la farmacie în după-amiaza aceea. Le-am adus cu mine în geanta mea, chiar înainte de cină. Am deschis cutia și i-am dat domnișoarei Barobi una cu un pahar cu apă." "Nimeni nu le-a atins în afară de tine?" "Nu." Un șoricel încolțit, curajos. "Și domnișoara Barobi a servit la cină numai ceea ce ni s-a spus? Supă, plăcintă cu pește și tartă?" "Da." Un da lipsit de speranță, întunecat, ochi pierduți care nu vedeau lumina nicăieri. Poirot o bătu pe umăr. "Fii curajoasă, domnișoară, mai poate exista libertate. Da, și bani. O viață confortabilă." Se uită la el bănuitoare. Când ieși, Sims îi spuse: "Nu prea am înțeles ce ai spus la telefon, ceva în legătură cu faptul că fata ar avea un prieten." "Are unul, pe mine," spuse Hercule Poirot și ieși din sediul poliției înainte ca inspectorul să-și poată reveni. La ceainăria Green Cat, domnișoara Lemon nu și-a lăsat patronul să o aștepte, trecu direct la subiect. "Numele omului este Rudge, de pe strada principală și ați avut perfectă dreptate. Exact 1,5 duzine. Am notat ce mi-a spus." Și întinse nota. "Ar..." Era un sunet adânc, prelungit ca mârâitul unei pisici. Hercule Poirot o luă la sănătoasa spre Rosebank și cum stătea în grădină și soarele apunea în spatele său, Mary de la Fontaine veni spre el. "Domnul Poirot, v-ați întors?" Vocea ei părea surprinsă. "Da, m-am întors," se opri și adăugă. "Când am venit prima dată aici, madame, niște rime pentru copii mi-au trecut prin cap." "Doamnă Mary, oare cum se poate? Grădina ce-ți mai face? Între cochilii și capace, fete drăguțe toate înșirate." "Numai că nu sunt cochilii oarecare, nu-i așa, madame? Sunt cochilii de stridii." Mâna lui arăta spre ceva. Auzi cum ei îi se opri respirația și apoi rămase foarte liniștită. În ochi îi se citea o întrebare. El dădu aprobator din cap. "Mais oui, știu. Servitoarea a lăsat cina pregătită. Ea ar jura și Katrina ar jura că alea au fost tot ce ați mâncat la masă. Numai dumneata și soțul dumitale știți că ați mai adus 1,5 duzine de stridii, o mică tratație por la bon tant. Ce ușor să pui stricnină într-o stridie. Se înghite cum sa. Dar rămân cochiliile, ele nu trebuie să ajungă în găleată, fata le-ar putea vedea, așa că v-ați gândit să faceți o margine din ele la un strat de flori."
dar nu erau suficiente, marginea nu-i completă, efectul e prost, strică simetria unei grădini altfel încântătoare. Acele câteva cochilii de stridii fac o notă discordantă, mi-au displăcut de la prima mea vizită. Mary de la Fontaine spuse: cred că ați ghicit din scrisoare. Știam că vă scrisese, dar nu eram sigură cât de multe vă spusese. Poirot răspunse evaziv: știam cel puțin că era o chestiune de familie. Dacă ar fi fost vorba despre Catrina, n-ar fi avut rost să mușamalizeze lucrurile. Cred că dumneata sau soțul dumitale v-ați folosit de fondurile domnișoarei Barrowby în avantajul propriu și ea a descoperit. Mary de la Fontaine recunoscu: o făceam de ani de zile, puțin de aici, puțin de dincolo. Niciodată n-am crezut că e destul de deșteaptă să-și dea seama. Și apoi am aflat că trimisese după un detectiv. Și am mai descoperit că îi lăsa banii Catrinei, mica aia creatură mizerabilă. Și așa, stricnina a fost pusă în dormitorul Catrinei? Înțeleg, vă salvați pe dumneavoastră și pe soțul dumneavoastră de la ceea ce aș putea descoperi și învinuiți o copilă inocentă de crimă. N-aveți milă, madame? Mary de la Fontaine ridică din numeri, ochii ei albaștri de nu mă uita se uitau în cei ai lui Poirot. El își reaminti perfecțiunea cu care își jucase rolul în prima zi în care venise și stângăciile soțului ei. O femeie deasupra mediei, dar inumană. Milă? Întrebă ea, pentru mizerabila aia de șoricioaică intrigantă? Disprețul ei răsuna răspicat. Hercule Poirot spuse încet: cred că nu v-au interesat în viață decât numai două lucruri. Unul este soțul dumneavoastră. Îi văzu buzele tremurând. Celălalt grădina. Se uită roată în jur. Privirea părea să ceară iertare florilor pentru ceea ce făcuse și ce era pe punctul de a face. Misterul de la Market Basing, de Agatha Christie. În fond nimic nu seamănă cu viața la țară, nu-i așa? Spuse inspectorul Jebb, inspirând adânc pe nas și expirând pe gură, așa cum scrie la carte. Poirot și cu mine am salutat ideea din toată inima. Fusese sugestia inspectorului de la Scotland Yard ca să mergem în weekend în orășelul de provincie Basing Market. Când era liber, Jebb era un botanist pasionat și vorbea despre flori mărunte cu nume latinești incredibil de lungi, cu un entuziasm chiar mai mare decât cel cu care își trata cazurile. Nimeni nu ne cunoaște și noi nu știm pe nimeni. Asta e esențial. Totuși nu prea stătea așa cazul, deoarece polițistul local fusese transferat dintr-un sat aflat la 15 mile departare, unde avusese loc o otrăvire cu arsenic, ceea ce îl pusese în contact cu inspectorul de la Scotland Yard. Recunoscându-l încântat, asta i-a sporit buna dispoziție lui Jebb și cum stăteam la micul dejun, duminică dimineață, în separeul hanului din sat, ne simțeam extraordinar de bine. Șunca cu ouă era excelentă, cafeaua nu prea bună, dar băubilă și fierbinte. Așa viață zic și eu, spuse Jebb. Când o să ies la pensie, îmi iau un locșor la țară. Ca ăsta, departe de crime. Crima este peste tot, remarcă Poirot în timp ce înfulecă o bucată mare de pâine și se încruntă la o vrabie care se legăna obraznică pe pervazul ferestrei. Doamne, spuse Jebb, rezemându-se de spătar, aș mai vrea o nouă șofelie, 2 de șuncă. Ce zici, capitane? De acord, am răspuns însuflețit. Dar tu, Poirot? Poirot refuză. Nu trebuie să-ți încarci așa stomacul încât creierul să nu mai funcționeze. Am sărit să-mi umplu stomacul încă puțin, râse Jebb. Iau 2 porții. Apropo, și tu e solid, domnule Poirot. Hei, domnișoară, 2 porții de ou cu șuncă. În clipa aceea, o siluetă impunătoare apăru în cadrul ușii. Era polițistul polar. Vă rog să mă scuzați, domnilor, dar am să-l deranjez pe inspector pentru că am nevoie de sfatul său. Sunt în vacanță. Nu vreau să am de lucru. Ce s-a întâmplat? Domnul de la Late House s-a împușcat în cap. Bine, se descurcă ei, spuse Jebb. Datorii sau vreo femeie, cred. Îmi pare rău, nu pot să te ajut. Problema e că nu s-ar fi putut împușca. Cel puțin asta e părerea doctorului Giles. Jebb lăsă ceașca jos. Nu s-a putut împușca? Ce vrei să spui? Așa susține doctorul. E absolut imposibil. E cumplit de uluit, ușa închisă pe dinăuntru, ferestrele la fel, dar el insistă că omul nu s-ar fi putut sinucide. Lucrurile s-au schimbat. A renunțat la porțiile suplimentare de ou cu șuncă și câteva minute mai târziu mergeam cu toții cât puteam de repede spre Late House. Numele mortului era Walter Portrow,
Un om de vârstă mijlocie și foarte retras venise cu 8 ani în urmă la Market Basing și închiriase Late House, un vechi conac în ruine. Locuia într-un colț al său, având în slujba lui o îngrijitoare pe care o adusese cu el. O chema domnișoara Clegg, o femeie foarte demnă, foarte respectată în sat. Doar recent, domnul Walter primise vizitatori care au rămas să stea la el, o doamnă și un domn Parker din Londra. În dimineața aceasta ne primi niciun răspuns când s-a dus să strânge stăpânul și, găsind ușa închisă, domnișoara Clegg s-a alarmat. A telefonat la poliție și la doctor. Polițistul Pollard și doctorul Giles sosiseră în același moment. Prin eforturi unite reușiseră să spargă ușa de stejar de la dormitorul său. Domnul Walter zăcea pe dușumea împușcat în cap cu pistolul în mâna dreaptă. Arăta ca un caz clar de sinucidere. Totuși, după ce examina cadavrul, doctorul Giles a fost uimit și, în cele din urmă, l-a tras pe polițist deoparte și a comunicat nelămuririle sale, la care Pollard s-a gândit de îndată la Jeb. Lăsând totul în grija doctorului, s-a repezit la Han. Exact când povestea polițistului s-a terminat, am sosit la Late House, o clădire mare cu un aer dezolant, înconjurată de o grădină neîngrijită plină de buruieni. Ușa de la intrare era deschisă și am pătruns imediat în hol și de acolo într-o cameră pentru micul dejun, de unde se auzea sunetul unor voci. Erau 4 oameni în cameră, un om îmbrăcat în niște haine oarecum țipătoare, cu o față perfidă, respingătoare, care nu mi-a plăcut din prima clipă. O femeie cam de același tip, deși frumoasă, dar de o manieră vulgară. O altă femeie îmbrăcată în negru, sobru, care stătea mai la o parte, probabil îngrijitoarea, și un bărbat înalt, îmbrăcat într-un costum de vânător din stofă, cu o față inteligentă de om capabil și care era clar stăpân pe situație. Doctore Giles, i se adresă polițistul, acesta e inspectorul detectiv Jeb de la Scotland Yard și cei 2 prieteni ai săi. Doctorul ne salută și ne recomandă domnului și doamnei Parker, apoi i-am însoțit la etaj. La un semn al lui Jeb, Pollard rămase jos ca să supravegheze casa. Doctorul ne-a condus sus de-a lungul unui coridor. În capăt o ușă era deschisă, așchii din ea târnau în balamale și ușa se prăbușise pe dușumea înăuntru. Am intrat. Cadavrul zăcea încă pe pardoseală. Domnul Walter fusese un om între 2 vârste, cu barbă și păr cărun la tâmple. Jeb se duse și îngenunche lângă el. De ce nu l-ați lăsat cum l-ați găsit? Doctorul dădu din numeri. Am crezut că e un caz clar de sinucidere. Glontele a intrat în cap prin spatele urechii stângi. Exact. Este clar imposibil ca el să se fi împușcat. Ar fi trebuit să-și răsucească mâna dreaptă pe după cap. Nu o putea face. Totuși, ați găsit pistolul în mâna lui. Apropo, unde e? Doctorul arătă cu capul spre masă, dar nu-l ținea strâns în mână. Era în palmă, însă degetele nu erau încleștate pe el. A fost pus acolo mai târziu. Asta e destul de clar. Examina arma. A tras un cartuș. Vom lua amprentele, dar mă îndoiesc că vom găsi altele în afară de ale dumneavoastră, doctore Giles. De cât timp e mort? De aseară. Nu pot să mă pronunț asupra orei, așa cum fac doctorii aceia minunați din povestirile cu detectivi. În mare însă e mort de vreo 12 ore. Până atunci Poirot nu făcuse nicio mișcare. Rămăsese lângă mine privindu-l pe Jeb și ascultându-i întrebările. Numai din când în când mirosea aerul cu delicatețe ca și cum asta lui mea. L-am mirosit și eu, dar n-am putut descoperi nimic. Aerul din cameră părea foarte curat și lipsit de orice miros și totuși din când în când Poirot continua să-l miroasă în mod ciudat, ca și cum nasul său mai fiind descoperise ceva ce eu nu depistasem. După ce Jeb se îndepărtă de cadavru, Poirot îngenunche lângă el. Nu se uită la rană. La început m-am gândit că examina degetele de la mâna în care se aflase pistolul, dar după o clipă am observat că pe el îl interesa o batistă din mâneca hainei. Domnul Walter purta un costum gri închis. În cele din urmă, Poirot se ridică, iar ochii rămaseră ațintiți asupra batistei. Jeb îl chemă să-l ajute să ridice ușa. Folosindu-mă de ocazie, am îngenunchiat, scoțând batista din mânecă, am cercetat-o cu atenție. Era o batistă simplă, din material alb, nicio inițială, nicio pată. Am pus-o la loc, dând din cap și recunoscându-mă depășit de evenimente. Ceilalți ridicaseră ușa, mi-am dat seama că încercau să găsească cheia. Degeaba. Asta pune capăt poveștii, spuse Jeb. Fereastra e închisă. Ucigașul a încuiat ușa și a luat cheia cu el. S-a gândit că se va considera că Walter se închisese singur și s-a împușcat și că absența cheii nu va fi observată. De acord, domnule Poirot. De acord, da, dar ar fi fost mai simplu și mai bine să strecoare cheia înapoi sub ușă. Atunci ar fi părut ca și cum căzuse din broască. A, bine, dar nu poți să te aștepți ca toată lumea să aibă idei strălucite ca ale tale. Ai fi fost o teroare adevărată dacă te-ai fi apucat de crime. Ai de făcut vreo remarcă, domnule Poirot? Mi s-a părut că Poirot era la fel de încurcat. A aruncat o privire prin cameră, a remarcat pe un ton blând de parcă și-ar fi cerut scuze. A fumat o mulțime.
Chiar așa, căminul era plin de mucuri de țigări și scrumiera la fel. Trebuie să fi fumat vreo 20 de țigări aseară, remarcă Jeb, aplecându-se, examină cu grijă ceea ce se afla în cămin și apoi își îndreptă atenția spre scrumieră. Sunt la fel, fumate de aceeași om. Nu-i nimic aici. N-am spus că era. Ei, ce-i cu asta? Se repezi la ceva lucios și strălucitor care se afla pe dușumea lângă mort. Un buton rupt. Mă întreb al cui e. Doctore Giles, vă rog coborâți și trimiteți-o pe îngrijitoare. Și familia Parker? El e foarte nerăbdător să plece. Spune că are treburi urgente la Londra. Da, bine. O să trebuiască să descurce fără el. După cum evoluează lucrurile, s-ar putea să-l aștepte niște afaceri urgente aici. Trimite-o sus pe îngrijitoare și nu-i lăsa pe niciunul din Parker să te păcălească pe dumneata sau Polar. A intrat cineva aici în dimineața asta? Doctorul se gândi. Nu, au stat afară pe coridor în vreme ce Polar și cu mine am intrat. E sigur? Absolut. Doctorul plecă să facă ce fusese rugat. Bun omul ăsta, spuse Jeb. Unii dintre doctorii ăștia de țară sunt tip de clasa întâi. Mă întreb cine l-a împușcat pe individul ăsta. Se pare că unul din cei 3 din casă. Nu prea vine să o suspectez pe îngrijitoare. A avut 8 ani la dispoziție să-l împuște. De ce ar fi vrut să o facă? Acum. Dar cine sunt Parkerii ăștia? Nu arată a fi un cuplu amabil. În acest moment a apărut domnișoara Clegg, o femeie înaltă, uscățivă, cu păr cărunt îngrijit, despărțit de o cărare la mijloc, foarte calmă și serioasă din fire. Trădea un aer de om capabil care îți impunea respect. Răspunzând la întrebările lui Jeb, ea a povestit că era de 14 ani în slujba celui mort. Fusese un stăpân generos și respectos, nu-i văzuse niciodată pe domnul și doamna Parker până acum 3 zile când sosiseră pe neașteptate. Era de părere că se invitaseră singuri. În mod sigur, stăpânul nu fusese încântat să-i vadă. Butonii pe care îi arătă Jeb nu-i aparțineau domnului, era convinsă. Întrebată de pistol, zice că știa că stăpânul ei avea o armă de acest fel, o ținea închisă. O văzuse odată cu câțiva ani în urmă, dar nu putea să spună dacă era aceeași. N-auzise nicio împușcătură seara trecută, lucru care nu părea surprinzător, deoarece era o casă mare. Nu știa la ce oră se culcase domnul. Era încă treaz pe la 9:30 când ea s-a retras. De obicei nu se culca de îndată ce se ducea în camera lui, obișnuia să petreacă jumătate din noapte citind și fumând. Fuma mult. Atunci Poirot strecură o întrebare. De obicei stăpânul dumitale dormea cu fereastra închisă sau deschisă? Domnișoara stătu pe gânduri. De obicei deschisă. Totuși acum e închisă. Puteți să explicați lucrul? Nu, numai dacă a simțit curent și a închis-o. Jeb i-a mai pus câteva întrebări, după care i-a dat drumul. Apoi a închetat pe cei 2 Parker. Doamna Parker părea a fi isterică și plângăreață. Domnul era îngânfat și fanfaron. Negă că butonul ei aparținea, dar cum soția îl recunoscuse mai înainte, aceasta nu prea i-a îmbunătățit situația. Când a mai negat și că ar fi fost vreodată în camera lui Walter, Jeb a considerat că avea suficiente dovezi ca să ceară un mandat de arestare. Lăsându-l pe Polar stăpân pe situație, Jeb se reîntoarse de grabă în sat și luă legătura telefonic cu sediul central. Poirot și cu mine ne-am întors la Han. Ești neobișnuit de liniștit. Nu te interesează cazul? Din contră, mă interesează enorm, dar mă și uimește. Motivul e necunoscut, dar sunt sigur că familia Parker e de proastă calitate. Toate dovezile sunt destul de clare împotriva lui, cu toată lipsa de motivație, dar aceasta ar putea apărea mai târziu. Nu te izbi nimic ca fiind deosebit de semnificativ, deși a fost trecut cu vederea de Jeb? M-am uitat la el curios. Ce mi-a ascuns Poirot? Ce ascundea mortul? Batista. Exact, Batista. Un marinar și-a pus Batista în mânecă. Excelent, dar nu la asta mă refer. La ce altceva? Mereu și mereu îmi vine în minte mirosul fumului de țigară. Nu mirosa deloc. Nici mie nu mi s-a părut. M-am uitat serios la el. Ancheta a început 2 zile mai târziu. Între timp au apărut alte mărturii. Un vagabond a recunoscut că sărise zidul grădinii de la Late House, unde adesea dormea într-un șopron care era lăsat deschis. A mai declarat că la ora 12 noaptea auzise 2 bărbați certându-se tare într-o cameră de la primul etaj. Omul cerea o sumă de bani, celălalt refuza supărat. Ascuns după tufiș, el văzuse cei 2 oameni trecând încoace și încolo prin fața ferestrei luminate. Pe unul îl cunoștea ca fiind domnul Walter. Pe celălalt l-a identificat fără niciun dubiu ca fiind domnul Parker. Era clar acum că familia Parker venise la Late House ca să-l șantajeze pe Walter și când mai târziu s-a descoperit că adevăratul nume al decedatului era Wendover și că fusese locotenent de marină implicat în explozia din 910 de pe nava de lux Mary Sot, cazul păru să se limpezească rapid. S-a presupus că Parker, cunoscând rolul pe care îl jucase Wendover, dăduse de urmele lui și pretindea bani ca să-i păstreze secretul, lucru pe care celălalt îl refuza. În timpul răfuierii, Wendover își scoase revolverul, Parker îl smulse și îl împușcă, încercând după aceea să înșeneze o sinucidere.
Parker a fost trimis în judecată, rezervându-și dreptul de apărare. Noi am asistat la procedurile de poliție. Când am plecat, Poirot dădea din cap. Așa trebuie să fie, murmura ca pentru sine. Așa trebuie să fie, nu mai aștept. Intră la poștă și scrise un bilet pe care îl expedie printr-un mesager special. Poirot era neliniștit. Aștept un musafir, îmi explică el. Nu se poate, sigur, nu pot să mă înșel. Nu, iată-o. Spre marea mea uimire, peste o clipă, domnișoara Clegg intră în cameră. Luați loc, mademoiselle, spuse el cu bunătate. Am ghicit corect, nu-i așa? În loc de răspuns, izbucni în lacrimi. De ce ați făcut-o? O întrebă Poirot cu blândețe. De ce? L-am iubit atât de mult. Am fost doica lui când era numai un băiețel. Aveți milă de mine. Am să fac tot ce depinde de mine, dar înțelegeți, nu pot să las un om nevinovat să atârne în ștreang, chiar dacă e un excroc nerușinat. Ea se ridică și spuse încet. Poate totuși n-ar fi trebuit, faceți așa cum știți mai bine. Ieși iute din cameră. Ea l-a împușcat? El s-a împușcat. Îți amintești că purta Batista mâneca dreaptă? Asta mi-a dovedit că era stângaci. Temându-se că va fi descoperit după întrevederea furtunoasă cu domnul Parker, s-a împușcat. În dimineața următoare, domnișoara urcă să-l cheme ca de obicei și îl găsește zăcând. După cum tocmai n-a spus, îl cunoștea de când era un băiețel, s-a înfuriat pe familia Parker, care îl împinsese spre această moarte dezonorantă. Ea îi considera ucigaș de atunci. Deodată a văzut un prilej de a-i face să sufere pentru fapta pe care o inspiraseră. Numai ea singură știa că era stângaci. A luat pistolul din mâna stângă, l-a pus în cea dreaptă, a închis bine fereastra, a lăsat să cadă butonul pe care îl luase din una din camerele de jos, a plecat închizând ușa și l-încheia. Poirot, tu ești magnific, toate astea numai de la micul club cu Batista. Și fumul de țigară. Dacă fereastra ar fi fost închisă cu toate țigările alea fumate, camera ar fi trebuit să miroasă din plin a fum. Dar nu, era aerisită, așa că am dedus imediat că fereastra trebuie să fi fost deschisă toată noaptea și închisă abia dimineața, ceea ce m-a pus pe o linie foarte interesantă de speculații. Nu puteam imagina niciun motiv pentru care un ucigaș ar fi vrut să închidă fereastra. Ar fi fost în avantajul său să o lase deschisă și să pretindă că criminalul fugise pe acolo, dacă teoria cu sinuciderea nu mergea. Bineînțeles, mărturile vagabondului, când le-am auzit, mi-au confirmat bănuielile. N-ar fi putut niciodată fi auzită conversația aceea dacă fereastra n-ar fi fost deschisă. Splendid, am spus din toată inima. Acum ce zici de-un ceai? Ai vorbit ca un englez adevărat, spuse Poirot cu un oftat. Crezi că aș avea șansa să găsesc aici un pahar cu sirop? Sfârșit. Moarte pe vapor. Povestire de Agatha Christie. Colonelul Clapperton, spuse generalul Forbes. Făcu prezentarea pufnind pe nas. Domnișoara Ellie Henderson se aplecă în față, o șuviță din părul ei moale cărunt, căzându-i pe figură. Ochii ei negri și pătrunzători sclipiră cu o plăcere răutăcioasă. Ce bărbat cu o înfățișare soldățească, remarcă ea cu o tentă malițioasă și-și aranjă la loc șuvița, așteptând efectul. Soldățească, explodă generalul Forbes. Își răsuci mustața și se făcu roșu la față. E în gărzi, nu-i așa?" murmură domnișoara Henderson, încoronându-și opera. Gărzi? Gărzi? Câte prostii! Tipul a fost pe scena teatrului de revistă. Asta-i. A intrat în armată și s-a dus în Franța să numere cutiile cu majun de prune și mere. Hunii au lăsat să le cadă în mod accidental o bombă și el s-a întors acasă cu o ușoară rană la braț. Într-un fel sau altul a intrat la spitalul condus de Lady Carrington. Deci așa s-au întâlnit. Asta-i. Tipul a făcut pe eroul rănit. Lady Carrington n-avea bun simț, în schimb dispunea de grămezi de bani. Bătrânul Carrington se ocupase de muniții. Rămăsese văduvă numai cu 6 luni în urmă. Individul ăsta o înfășcă imediat. Ea îi face rost de o slujbă la Ministerul de Război. Colonelul Clapperton. Pfu, pufni el. Și înainte de război a fost pe scena teatrului de revistă, repetă domnișoara Henderson, încercând să împace pe distinsul colonel cărunt Clapperton cu comediantul cu nasul roșu care cântă melodii vesele. E adevărat, spuse generalul Forbes. Am auzit asta de la bătrânul Bessington și el a auzit-o de la bătrânul Badger Cotterill, care o știe de la Snooks Parker. Domnișoara Henderson dădu din cap încântată. Asta pare să rezolve treburile, spuse ea. Un ușor zâmbet se ivi pentru o clipă pe fața unui omuleț așezat lângă ei. Domnișoara Henderson observă zâmbetul. Ea era perspicace. Asta dovedea apreciere pentru ironia conținută de ultima ei remarcă, ironie pe care generalul n-ar fi bănuit-o niciodată. Generalul n-a observat zâmbetul. El își privi ceasul, se ridică și zise: Exerciții. Trebuie să-ți păstrezi forma pe vas. Și ieși prin ușa deschisă pe punte.
Domnișoara Henderson se uită la omulețul care zâmbise, cu o privire încurajatoare care arăta că era gata să intre în dialog cu un tovarăș de drum. E energic, nu?" spuse domnul cel mărunt. Face în conjurul punții exact de 48 de ori," îi explică domnișoara Henderson. Ce bătrân bârfitor! Și se spune că sexului nostru îi place scandalul. Ce lipsit de politețe! Francezii sunt întotdeauna politicoși," comentă domnișoara Henderson cu un ton oarecare interogativ. Micul domn răspunse prompt. Belgian, domnișoară." O, belgian. Hercule Poirot." La dispoziția dumneavoastră." Numele îi răscolea ceva în memorie, sigur îl mai auzise înainte. Vă place călătoria asta, domnule Poirot?" Să fiu sincer, nu. A fost o tâmpenie de a mă lăsa convins să vin. Detest marea, niciodată nu e liniștită. Nu, nici măcar un minuțel." Bine, dar trebuie să recunoașteți că e destul de calm acum." Poirot recunoscu asta mormăind. Pe moment, da. De aceea simt că reînviu. Trebuie să mă intereseze din nou ce se întâmplă în jurul meu. De exemplu, felul divaci în care ați discutat cu generalul Forbes. Vreți să spuneți? Domnișoara Henderson se opri. Hercule Poirot se înclina. Metodele dumneavoastră de a scoate de la el chestia aia de scandal. Admirabile. Domnișoara Henderson râse fără jenă. Apropoul acela la gărzi, știam că asta o să-l facă pe bătrân să spumege și să caște gura. Se aplecă spre Poirot ca să-i facă o confidență. Recunosc că îmi place scandalul, cu cât este mai mare, cu atât mai bine. Poirot se uită gânditor la ea. Avea o siluetă subțire, bine păstrată. Ochii erau negri și pătrunzători, părul îl avea cărunt. O femeie de 45 de ani care era mulțumită să arate de vârsta ei. Ellie răspunse brusc. Știu, nu sunteți marele detectiv?" Poirot confirmă. Sunteți prea amabilă, domnișoară." Dar nu o contrazise. Ce palpitant, făcu domnișoara Henderson. Sunteți pe urme, cum se spune în cărți? Avem un criminal în mod secret în mijlocul nostru? Sau sunt indiscretă?" Nici vorbă, nici vorbă. Îmi pare rău că vă înșel așteptările, dar mă aflu aici pur și simplu ca toată lumea pentru a mă distra." Spuse asta pe un ton atât de plictisit încât domnișoara Henderson râse. O, bine, veți putea ajunge la țări mâine la Alexandria. Ați mai fost în Egipt?" Niciodată, domnișoară." Domnișoara Henderson se ridică oarecum brusc. Cred că o să mă duc să fac exerciții ca generalul," îl anunță ea. Poirot se ridică politicos în picioare, ea îl salută din cap și ieși pe punte. O ușoară uimire se ivi pentru o clipă pe figura lui Poirot, apoi un zâmbet îi trecu pe buze, se ridică, își scoase capul pe ușă și privi în lungul punții. Domnișoara Henderson se sprijina de balustradă, vorbind cu un bărbat înalt cu o înfățișare soldățească. Poirot zâmbi și mai mult. El se retrase în fumoar cu aceeași grijă exagerată cu care o broască țestoasă se bagă în carapacea ei. Deocamdată era singura acolo, deși pe bună dreptate și închipuia că asta nu va dura mult timp. Și n-a durat. Doamna Clapperton, cu părul ei îngrijit, ondulat, protejat de plasă și silueta ei menținută prin masaje și dietă, îmbrăcată într-un costum sport elegant, a apărut prin ușa barului cu aerul sigur al unei femei care întotdeauna fusese capabilă să plătească prețul cel mai mare pentru orice ar fi avut nevoie. Ea spuse, John? Oh, bună dimineața, domnule Poirot, l-ați văzut pe John? Este pe punte, madame, îl opri cu un gest. Am să stau aici un minut. Se așeză într-o manieră de regină pe scaunul din fața lui. De la o distanță putea să arate de 28 de ani. Acum, în pofida machiajului exagerat, a sprâncenelor pensate cu delicatețe, nu arăta de 49 cât avea, ci de 55. Ochii ei erau de un albastru deschis cu pupile mici. Îmi pare rău că nu v-am văzut la cina aseară," spuse ea. A fost, bineînțeles, ceva ce aducea friptură." Precis," spuse Poirot cu convingere. Din fericire sunt un marinar excelent," zise doamna Clapperton. Spun din fericire, fiindcă cu inima mea slăbită răul de mare ar însemna probabil moartea pentru mine." Aveți inimă slabă, madame?" Da, trebuie să fiu extrem de grijulie, nu trebuie să mă obosesc prea mult. Toți specialiștii spun asta." Doamna Clapperton se ambalase să vorbească pe tema, pentru ea, fascinantă a sănătății sale. John, scumpul de el, se străduiește din răsputeri să mă împiedice să fac prea multe. Trăiesc atât de intens. Știți ce vreau să spun, domnule Poirot? Da. Îmi spune întotdeauna, încearcă să fii ca o plantă, Adeline. Dar eu nu pot. Viața trebuie trăită, așa cred. De fapt, m-am extenuat de tânără în timpul războiului. Spitalul meu... Ați auzit de spitalul meu?
Sigur că aveam infirmiere și asistente și tot ce trebuie, dar de fapt eu îl conduceam. A oftat. Vitalitatea dumneavoastră este minunată, dragă doamnă, spuse Poirot cu aerul ușor mecanic al unuia care dă o replică. Doamna Clapperton râse strângărește. Toți îmi spun ce tânără sunt. E absurd. Niciodată nu încerc să pretind că am o zi mai puțin de 43. Continuă ea cu o candoare ușor falsă, dar foarte multora le vine greu să creadă. Ești atât de vioaie, Adeline, îmi spun. Dar, de fapt, domnule Poirot, cum ai putea fi dacă n-ai fi viu? Mort, răspunse Poirot. Doamna Clapperton se încruntă, răspunsul nu era pe placul ei. Își zise că omul încearcă să fie nostim. Se ridică și îi spuse cu răceală. Trebuie să-l găsesc pe John. Când păși prin ușă, își scăpă geanta. Aceasta se deschise și tot ce era înăuntru se împrăștie împrejur. Poirot se repezi galant să o ajute. Le-au trebuit câteva minute să adune rujuri, cutii de pudră, tabachiera, bricheta și alte fleacuri. Doamna Clapperton îi mulțumi politicos, după care se duse pe punte și zise, John? Colonelul Clapperton era încă adâncit în convorbire cu domnișoara Henderson. Se răsuci și se îndreptă repede spre soția sa. Se aplecă spre ea cu un aer protector. Scaunul ei de pe punte era unde trebuia? N-ar fi mai bine... Purtarea lui era grijulie, plină de atenții gentile. Evident, o soție adorată, alintată de un soț iubitor. Domnișoara Ellie Henderson privi spre orizont ca și cum ceva la el o cam dezgusta. Aflat în ușa fumoarului, Poirot îi privea. O voce răgușită, tremurată, spuse în spatele lui. I-aș declara război femeii ălea dacă aș fi soțul ei. Bătrânul domn, cunoscut printre cei tineri de pe vas, sub numele lipsit de respect de bunicul tuturor plantațiilor de ceai, tocmai intrase. Băiete, strigă el, adu-mi un whisky mare. Poirot se aplecă să ia o bucată ruptă dintr-un bilet, un lucru uitat din interiorul genții doamnei Clapperton. O bucățică dintr-o rețetă, observă el, care conținea digitalina. O puse în buzunar cu gândul de a o restitui mai târziu. Da, continuă pasagerul cel în vârstă. O otravă de femeie. Îmi amintesc de una ca asta în Puna. Era în 87. I-a declarat cineva război? Întrebă Poirot. Bătrânul domn dădu din cap trist. L-a băgat pe bărbat sub mormânt într-un an. Clapperton ar trebui să-și vină în fire. Prea-i de n-ați nevestisi. Ia ține băierii lui Pungii. Răspunse Poirot pe un ton grav. Ha-ha, chicoti bătrânul. Ai pus punct. Ține băierile Pungii. Ha-ha. Două fete de dură buzna în fumoar. Una avea o față rotundă cu pistrui și părul negru răsfirat în dezordine, cealaltă avea pistrui și păr castaniu cârlionțat. Ajutor, ajutor, strigă Kitty Mooney. Pem și cu mine o să-l salvăm pe colonelul Clapperton. De soția lui, completă Pamela Cregan. Noi credem că el este adorabil și ea este groaznică, nu-l lasă să facă nimic, exclamară cele două fete. Dacă nu era cu ea, îl acaparează de obicei femeia aceea, Henderson, care e destul de drăguță, dar teribil de bătrână. Iarăși în fugă, strigând printre chicote, ajutor, o să-l salvăm. Că salvarea colonelului Clapperton nu era o vorbă de spirit izolată, ci un scop precis a devenit clar în aceea seară, când Pam Cregan, de 18 ani, se prezentă la Hercule Poirot și spuse: Urmăriți-ne, domnule Poirot, el urmează să fie luat de sub aripa ei și dus la plimbare la lumina lunii pe punte. Chiar în acel moment, colonelul Clapperton spunea: Îți ofer prețul unui Rolls-Royce, doar e bun pentru o viață de om. Acum mașina mea... A mea, cred, John. Vocea doamnei Clapperton era stridentă și ascuțită. El nu păru supărat de lipsa ei de delicatețe. Ori se obișnuise deja cu ea, ori se gândi Poirot și începu să facă tot felul de speculații. Desigur, draga mea, mașina ta. Clapperton se înclină în fața soției sale și termină ceea ce voia să spună perfect netulburat. Iată ce înseamnă un perfect gentleman, se gândi Poirot. Dar generalul Forbes susține că Clapperton nu e deloc un gentleman. Acum mă întreb. Cineva sugeră un bridge. Doamna Clapperton, generalul Forbes și un cuplu cu ochi de uliu se așezară să joace. Domnișoara Henderson se scuză și ieși pe punte. Unde ți-e soțul? Întrebă generalul Forbes ezitând. John nu joacă, zise doamna Clapperton. Îl plictisește foarte mult. Cei 4 jucători de bridge începură să amestece cărțile. Pam și Kitty se îndreptară spre colonelul Clapperton. Fiecare luă decât un braț. Veniți cu noi, spuse Pam. Pe punte. E luna. Nu te prosti, John, spuse doamna Clapperton. O să răcești? Cu noi nu o să răcească, spuse Kitty. Suntem fierbinți. Plecă cu ele râzând.
Poirot observă că doamna Clapperton rămase mută cu primele ei 2 trefle. El plecă să se plimbe pe punte. Domnișoara Henderson stătea rezemată de balustradă. Ea se uită în jur întrebătoare, în vreme ce el se apropie de ea și examina expresia de pe față. Schimbară câteva vorbe, apoi, de îndată ce îl tăcu, ea întrebă: "La ce vă gândiți?" Poirot replică: "Meditam la cunoștințele mele de engleză. Doamna Clapperton a spus: John nu joacă bridge. De obicei nu se spune: nu știe să joace?" "Ea o consideră o insultă personală că nu joacă, presupun," spuse Elisec. "Bărbatul ăla a fost un prost că s-a căsătorit cu ea." În întuneric, Poirot zâmbi. "Nu credeți că e posibil ca mariajul să fie o reușită?" întrebă el neîncrezător. "Cu o femeie ca aia?" Poirot dădu din numeri. "Multe femei odioase au soți devotați. O enigma a naturii. Recunoașteți că nimic din ce spune sau face nu pare să-l supere." Domnișoara Henderson se gândea ce să răspundă când vocea doamnei Clapperton zbură prin fereastra fumoarului. Nu cred că mai joc. E aerul așa de îmbăxit aici. Mă duc să respir în voie pe punte." "Noapte bună," spuse domnișoara Henderson. "Mă duc să mă culc." Dispăru deodată. Poirot se îndreptă spre salon, în care nu era decât colonelul Clapperton și cele 2 fete. El făcea trucuri cu cărți pentru ele și, observând dexteritatea cu care amesteca și împărțea cărțile, Poirot își aminti de ceea ce povestise generalul, referitor la cariera sa de pe scena unui teatru de revistă. "Văd că vă plac cărțile, deși nu jucați bridge," remarcă el. "Am motivele mele pentru care nu joc bridge," spuse Clapperton, și zâmbetul încântător îi dispăru. "Am să vă arăt, să facem un joc." Făcu cărțile rapid. "Luați-vă cărțile. Ei bine, ce aveți?" Râse de expresia uluită a lui Kitty. Își șetală cărțile și ceilalți îl urmară. Kitty avea numai trefle, Poirot cupe, Pam carouri și colonelul Clapperton pici. "Vedeți?" spuse el. "Un om care poate să-i împartă partenerului său și adversarilor săi orice cărți dorește, e mai bine să stea departe de un joc între prieteni. Dacă norocul e mereu de partea lui, s-ar putea spune lucruri neplăcute." "Oh!" exclamă Kitty. "Cum ați putut face asta? Totul părea absolut obișnuit." "Iuțeala mâinii înșală ochiul," spuse Poirot sentențios și surprinse schimbarea bruscă a expresiei colonelului. Era ca și cum își dădea seama că fusese dezarmat câteva clipe. Poirot zâmbi. Scandalul se înfățișase prin masca unui gentleman. Nava ajunsese la Alexandria în zorii dimineții următoare. Când Poirot termină micul dejun, le găsi pe cele 2 fete pregătite să coboare pe țărm. Vorbeau cu colonelul Clapperton. "Trebuie să plecăm acum," îl îndemnă Kitty. "Oamenii cu pașaport vor părăsi vasul imediat. Veniți cu noi, nu-i așa? Nu o să ne lăsați pe țărm singure. Ni s-ar putea întâmpla lucruri îngrozitoare." "Sigur, nu cred că e bine să vă duceți singure," spuse Clapperton râzând. "Dar nu cred că soției mele o să-i convină." "Asta e foarte prost," spuse Pam, "dar ea poate să se odihnească cât de mult îi place." Colonelul Clapperton arătă puțin nehotărât. Evident, dorința de a hoinări era puternică. Îl observă pe Poirot. "Hei, domnule Poirot, mergeți pe țărm?" Nu cred," răspunse Poirot. Să schimb 2 vorbe cu Adeline," se hotărâ colonelul Clapperton. "Venim cu dumneavoastră," spuse Pam. Îi făcu cu ochiul lui Poirot. "Poate reușim să o convingem să vină și ea," adăugă pe un ton grav. Colonelului Clapperton păru să-i placă ideea, arăta clar încântat. "Haideți atunci amândouă," spuse el într-o doară. Poirot, a cărui cabină era chiar lângă cea a familiei Clapperton, îi urmă mâna de curiozitate. Colonelul Clapperton bătu puțin nervos în ușa cabinei. "Adeline, draga mea, te-ai trezit?" Vocea somnoroasă a doamnei Clapperton se auzi dinăuntru. "O, la naiba, ce? Eu sunt John. Ce-ar fi să mergem pe țărm?" "Nici nu mă gândesc." Vocea era stridentă și hotărâtă. "Am avut o noapte foarte proastă. Am să stau în pat aproape toată ziua." Pam se băgă repede. "O, doamnă Clapperton, îmi pare atât de rău. Voiam atât de mult să veniți cu noi. Precis n-aveți chef." "Absolut." Vocea doamnei Clapperton răsună și mai strident. Colonelul întorcea mânerul ușii fără niciun rezultat. "Ce, John, ușa e închisă, nu vreau să fiu deranjată de stewards." "Îmi pare rău, draga mea, îmi pare rău, voiam numai ceva de pus pe mine." "Ei bine, nu-ți dau," îl repezi doamna Clapperton. "Nu mă dau jos din pat. Pleacă, John, și lasă-mă puțin în pace." "Sigur, draga mea." Colonelul se îndepărtă de ușă, Pam și Kitty lângă el. "Să plecăm de îndată. Slavă Domnului că aveți pălăria pe cap." "O, doamne, pașaportul noastră e în cabină?" "De fapt, e în buzunarul meu," începu colonelul. Kitty l-apucă de braț. "Ura! Haideți acum!"
Aplecându-se peste balustradă, Poirot îi urmări cu privirea pe cei trei care părăseau vasul. Auzi pe cineva răsuflând încet lângă el și, întorcându-se, o văzu pe domnișoara Henderson. Ochii ei erau ațintiți asupra celor trei siluete care se îndepărtau. Deci au plecat pe țărm, zise ea constatativ. Da, merge și dumneavoastră. Observă că avea o pălărie de soare, o geantă și pantofi eleganți. Părea îmbrăcată să coboare pe țărm. Totuși, după o pauză extrem de mică, clătină din cap. Nu. Cred că am să rămân la bord. Am o mulțime de scrisori de trimis. Se întoarse și îl lăsă singur. Răsuflând din greu după turul său de dimineață de 48 de ronduri ale punții, generalul Forbes îi luă locul. Aha, exclamă el când remarcă siluetele ce se îndepărtau. Deci ăsta-i jocul. Dar unde e, madame? Poirot explică că doamna Clapperton va sta o zi liniștită în pat. Doar nu crezi asta, bătrânul luptător își închise un ochi atotcunoscător. Ea o să se scoale când nici nu te aștepți și dacă va descoperi că amărâtul a plecat fără permisie, vor urma represalii. Dar pronosticurile generalului nu s-au adeverit. Doamna Clapperton n-a apărut la masa de prânz până când colonelul și domnișoarele sale au revenit pe navă la ora 4, ea nu apăruse. Poirot se afla în cabina sa și l-auzi pe soț bătând ușor vinovat la ușa cabinei. Auzi bătaia repetându-se încercarea clanței și în cele din urmă pe colonel cerându-i unui steward. Ascultă, nu primesc niciun răspuns. Ai vreo cheie? Poirot se ridică repede și ieși pe coridor. Vestea se răspândi ca fulgerul pe tot vasul. Îngroziți, fără să creadă că e adevărat, oamenii aflară că doamna Clapperton fusese găsită moartă în cușeta ei. Un stilă din partea locului îi străpunsese inima. Un șirac de mărgele de chihmibar a fost descoperit pe dușumeaua cabinei. Zvonuri după zvonuri se succedară. Toți vânzătorii de mărgele care fuseseră lăsați să urce la bord în ziua aceea au fost adunați și chestionați. O mare sumă de bani dispăruse dintr-un sertar din cabina. Bagnotele fuseseră găsite. Ele nu fuseseră găsite. Bijuterii valorând o avere dispăruseră. Nu fusese luată nicio bijuterie. Un steward fusese arestat și mărturisise că ar fi comis crima. Ce adevărat din toate astea? Întrebă domnișoara Ellie, pândindu-l pe Poirot. Fața era palidă și tulburată. Draga mea doamnă, de unde să știu eu? Cu siguranță știți, spuse domnișoara. Era seara târziu, majoritatea oamenilor se retrăseseră în cabinele lor. Domnișoara Henderson îl conduse pe Poirot între două scaune de pe punte, în partea acoperită a vasului. Acum spuneți-mi, îi comandă ea. Poirot o studie gânditor. E un caz interesant, conchise el. E adevărat că i s-au furat niște bijuterii valoroase? Poirot dezaprobă din cap. Nu, nicio bijuterie n-a fost luată. Totuși o mică sumă de bani a dispărut dintr-un sertar. Niciodată n-am să mă mai simt în siguranță pe un vas, spuse domnișoara Henderson cu un frison. Aveți vreun clu în legătură cu cele brute de culoarea cafelei care au făcut-o? Nu, spuse Poirot. Întreaga afacere e cam stranie. Ce anume vreți să spuneți? Bine, să luăm faptele. Doamna Clapperton era moartă de cel puțin 5 ore când a fost găsită. Niște bani au dispărut. Un șirac de mărgele era pe dușumea lângă patul ei. Ușa era închisă, cheia lipsea. Fereastra, nu hubloul, despre punte și era deschisă. Și? Întrebă femeia nerăbdătoare. Nu vi se pare curios ca o crimă să fie comisă în astfel de circumstanțe deosebite? Amintiți-vă că vânzătorii de ilustrate, cei care schimbă banii și artizanii de mărgele care au primit permisiunea să urce la bord, sunt cu toții bine cunoscuți de poliție. De obicei, stewardii îți închid și cabina, sublinie Ellie. Da, pentru a preveni orice posibilitate de furtișag. Dar asta a fost crima. La ce vă gândiți mai exact, domnule Poirot? Vocea era puțin întretăiată. Mă gândesc la ușa închisă. Domnișoara Henderson medită puțin. Nu vă nimic în asta, omul a plecat pe ușa închisă, a luat cheia cu el pentru a evita ca omorul să fie descoperit prea curând. Destul de inteligent din partea lui pentru că n-a fost descoperit până la 4 după amiaza. Nu, domnișoară, nu înțelegeți nuanța. Nu mă miră cum a ieșit, ci cum a intrat. Pe fereastră. E posibil, dar e foarte îngustă și vă amintiți, erau oameni care treceau pe punte tot timpul. Atunci pe ușă, spuse domnișoara Henderson nerăbdătoare. Dar nu vă aduceți aminte, domnișoară, că doamna Clapperton închisese ușa pe dinăuntru? O făcuse înainte ca domnul colonel să fi părăsit nava în dimineața aceasta. A încercat-o, într-adevăr. Deci, noi știam că așa este. Prostii, s-o fi înțepenit sau n-a închis-o ca lumea. Dar asta nu corespunde cu ce au vorbit. Noi am auzit-o efectiv pe doamna Clapperton însăși vorbind așa. Noi? Domnișoara Munei, domnișoara Cregan, colonelul Clapperton și cu mine. Ellie bătu ușor din picior, nu spuse nimic pentru o clipă sau două, apoi pe un ton ușor iritat întrebă.
Ei bine, și ce deduceți exact din asta? Dacă doamna Clapperton a închis ușa, putea să o și deschidă, așa cred. Exact. Poirot o privi luminându-se la față. Și știți la ce ne conduce asta? Doamna Clapperton a deschis ușa și l-a lăsat pe ucigaș să intre. Acum ar fi făcut-o ea pentru un vânzător de mărgele? Eli a obiectat. Poate nu știa cine e, poate că a bătut, ea s-a ridicat, a deschis, el a intrat cu forța și a omorât-o. Poirot o dezaprobă din cap. Din contră, ea stătea lungită pe pat când i s-a înfipt pumnalul în piept. Domnișoara Henderson îl privi mirată. Care-i părerea dumitale?" îl întrebă pe neașteptate. Poirot zâmbit. Vedeți, se pare, nu-i așa, că ea cunoștea persoana pe care a lăsat-o. Vreți să spuneți, zise domnișoara, pe un ton puțin aspru, că ucigașul e un pasager de pe acest vas? Poirot în cuvință. Așa par să indice faptele. Șiragul de mărgele lăsat pe dușumea era o pistă falsă? Exact. Furtul banilor? Exact. Urmă o pauză, după care domnișoara Henderson spuse încet. Doamna Clapperton mi s-a părut o persoană foarte neplăcută și cred că nimănui de la bord nu i-a plăcut cu adevărat de ea, dar nu era nimeni care să aibă vreun motiv să o omoare. Poate, cu excepția soțului ei, spuse Poirot. Doar nu credeți. Se opri. Toată lumea de pe vasul ăsta e de părere că domnul colonel Clapperton avea toate motivele să-i dea cu barda. Mi se pare că asta e expresia ce-o foloseau. Eli se uită la ele așteptându-l. Dar trebuie să recunosc, continuă Poirot, că eu nu am observat niciun semn de exasperare din partea bunului colonel. Ceea ce e mai important e faptul că are un alibi. A fost cu fetele toată ziua și s-au întors pe vas abia la ora 4. Doamna Clapperton murise deja cu multe ore înainte. Urmă încă un minut de tăcere. Ellie Henderson murmură. Credeți deci că e un pasager de pe navă? Poirot dădu afirmativ din cap. Henderson izbucni deodată în râs, un râs sfidător, provocator. Teoria dumneavoastră e greu de dovedit, domnule Poirot. Sunt o mulțime de pasageri pe vasul ăsta. Poirot înclină din cap. Am să folosesc o expresie dintr-o poveste detectivistică de-a dumneavoastră. Am metodele mele, Watson. În seara următoare, la cină, toți pasagerii au găsit lângă farfuria lor câte o notiță bătută la mașină, prin care erau invitați să vină în salonul principal la 20:30. Când toți s-au adunat, capitanul a urcat pe platforma unde de obicei cânta orchestra și a început să le vorbească. Doamnelor și domnilor, știți cu toții de tragedia care a avut loc ieri. Sunt sigur că doriți cu toții să cooperați pentru a-l aduce pe făptuitorul acelei crime murdare în fața justiției. Se opri și tuși. Îl avem cu noi la bord pe domnul Hercule Poirot, care vă e probabil cunoscut tuturor ca un om care are multă experiență în asemenea treburi. Sper să ascultați cu atenție la ceea ce o să vă spună. În acest moment, colonelul Clapperton, care nu fusese la cină, intră și se așeză lângă generalul Forbes. Arăta ca un om copleșit de tristețe, câtuși de puțin ca unul care se simțea ușurat. Ori era un foarte bun actor, ori fusese atașat într-adevăr de soția sa dezagreabilă. Domnul Hercule Poirot, spuse capitanul și coborâ. Poirot îi luă locul, arăta caragios așa plin de importanță cum se înfățișa auditoriului. Domnilor și doamnelor, începu el, e foarte amabil din partea dumneavoastră că aveți bunătatea să mă ascultați. Domnul capitan v-a spus că am oarecare experiență în aceste treburi. Am, e adevărat, o mică idee personală în legătură cu modalitatea de a da de capăt acestui caz deosebit. Făcu un semn și un steward înainte și dădu un obiect voluminos, inform, învelit. Ceea ce am de gând să fac s-ar putea să vă surprindă puțin, îi avertiză Poirot. O să mă considerați excentric, poate nebun. Cu toate acestea vă asigur că în spatele nebuniei mele există ceea ce voi englezii numiți o metodă. Ochii săi întâlniră doar pentru o clipă pe cei ai domnișoarei Henderson. Începu să dezvelească obiectul acela mare. Am aici, domnilor și doamnelor, un important martor care știe cine a omorât-o pe doamna Clapperton. Cu o mână dibace dădu la o parte și ultima bucată de pânză, lăsând să se vadă obiectul ce fusese acoperit. O păpușă de lemn aproape de mărime naturală, îmbrăcată într-un taior de catifea cu guler de dantelă. Acum, Arthur, spuse Poirot și vocea ei se schimbă subtil. Nu mai părea străină. Era, în schimb, o engleză curată, cu o ușoară inflexiune tipic londoneză. Poți să-mi spui, repet, poți să-mi spui ceva despre moartea doamnei Clapperton? Gâtul păpușii se mișcă puțin, maxilarul de lemn de jos căzu și se auzi vocea stridentă înaltă a unei femei care spunea: Ce e, John? Ușa e închisă, nu vreau să fiu deranjată de stewards. Se auzi un țipăt, un scaun răsturnat, un bărbat se ridicase clătinându-se cu mâna la gât, încerca să vorbească, încerca, apoi deodată trupul său păru să se încovoaie. Căzu cât era de lat. Era colonelul Clapperton. Poirot și doctorul navei se ridicară în picioare de lângă trupul nemișcat. Mă tem că a murit. Inima, spuse doctorul. Poirot dădu din cap. Șocul de a-și văzut trucul descoperit.
Se întoarse spre generalul Forbes. Dumneavoastră, generale, mi-ați dat un indiciu prețios menționând teatrul de revistă. M-am mirat, m-am gândit și apoi mi-a venit ideea. Presupunând că înainte de război Clapperton a fost un ventriloquist. În acest caz ar fi fost perfect posibil ca 3 oameni să o audă pe doamna Clapperton vorbind dinăuntru cabinei când de fapt ea era deja moartă. Ellie Henderson se află lângă el. Ochii erau negri și îndurerați. Știați că avea inima slabă? Întrebă ea. Am bănuit. Doamna Clapperton spunea că suferă de inimă, dar m-a frapat faptul că părea tipul de femeie care îi plăcea să fie crezută bolnavă. Am găsit o bucată dintr-o rețetă cu o foarte puternică doză de digitalină pe ea. Digitalina e o doctorie pentru inimă și nu putea fi a doamnei Clapperton, deoarece digitalina dilată pupilele ochilor. N-am observat niciodată așa ceva la ea, dar când m-am uitat la ochii lui, am văzut semnele imediat. Ellie murmură. Deci v-ați gândit că s-ar putea termina în felul acesta? Cea mai bună soluție, nu credeți, domnișoară? Spuse el cu blândețe. Ochii se umplură de lacrimi. Ea spuse. Ați știut tot timpul că-l iubeam, dar n-a fost pentru mine, din cauza fetelor acelora, tinerețea, Dar sunt sigură că așa a fost, când ați ghicit că era el. Avea o stăpânire de sine așa de perfectă, spuse simplu Poirot. Oricât de exasperantă era purtarea soției sale, nu părea niciodată să-l afecteze. Asta însemna că se obișnuise într-o așa măsură, încât îl lăsa indiferent sau bine. Am hotărât că e cealaltă alternativă și am avut dreptate. Și apoi a mai fost și insistența asupra talentului său de scamator din seara anterioară crimei, de care pretindea că nu se folosește. Dar un om cum era Clapperton nu renunță la talentul său. Trebuie să fie un motiv. Atâta timp cât oamenii credeau că fusese un scamator, era puțin probabil să-l considere un ventriloquist. Și vocea pe care am auzit-o, vocea doamnei Clapperton. Una dintre stewardese avea o voce asemănătoare cu a ei. Am făcut-o să se ascundă în spatele scenei și am învățat-o cuvintele. A fost un truc crud, strigă Ellie. Dezaprob crima, spuse Hercule Poirot. Sfârșit. Ați ascultat povestirea Moarte pe vapor de Agatha Christie din volumul Poirot, cazuri rezolvate. A citit Florina Drăgan, iunie 2001. Misterul din oglindă și alte povestiri. Oglinda prevestitoare. N-am nicio explicație pentru această povestire. N-am nicio teorie cu privire la cauzele și împrejurările ei. E doar un lucru care s-a întâmplat. Totuși, mă întreb câteodată câte lucruri s-ar fi schimbat dacă s-ar fi observat atunci acel singur detaliu esențial, a cărui importanță nu am apreciat-o decât mulți ani mai târziu. Dacă l-aș fi observat, ei bine, cursul a 3 vieți ar fi fost cu totul altul. Într-un fel, acesta e un gând înfricoșător. Pentru început, trebuie să mă întorc în vara anului 1914, chiar înainte de izbucnirea războiului, când m-am dus la Bedgeworthy cu Neil Kerslake. Cred că Neil era cel mai bun prieten al meu. Îl cunoscusem și pe fratele său, Alan, dar nu la fel de bine. Pe Sylvia, sora lor, nu o văzusem niciodată. Era cu 2 ani mai mică decât Alan și cu 3 decât Neil. De 2 ori, în timp ce am fost împreună la universitate, m-am dus să petrec o parte din vacanță la Bedgeworthy și de 2 ori ceva s-a întâmplat. Așa se face că aveam 23 de ani când am văzut prima dată casa lui Neil și Alan. Urmam să fim un grup mare acolo. Sora lui Neil, Sylvia, tocmai se logodise cu un individ numit Charles Crowley. El era, așa zicea Neil, cu mult mai în vârstă decât ea, dar un tip foarte de treabă și pe deasupra înstărit. Îmi amintesc că am sosit pe la ora 7 seara. Fiecare s-a dus în camera lui să se îmbrace pentru cină. Neil m-a condus la a mea. Bedgeworthy era o casă veche, atrăgătoare, cam derăpânată. Fusese extinsă la întâmplare în ultimele 3 secole și era plină de trepte înguste în sus și în jos și de scări neașteptate. Era tipul de casă în care nu era ușor să-ți găsești camera. Țin minte că Neil mi-a promis că vine să mă ia când avea să coboare la cină. Mă simțeam puțin timorat la ideea de a mă întâlni pentru prima dată cu părinții săi. Îmi amintesc că i-am spus râzând că era o casă în care te așteptai să întâlnești fantome pe culoare și el mi-a zis într-o doară că se vorbea că locul ar fi bântuit, dar nimeni nu văzuse vreodată ceva și nici nu știa ce formă ar fi putut lua fantoma. Apoi plecă grăbit și eu m-am apucat să-mi scot din valize hainele de seară.
Familia Kerslake nu era bogată. Ea se ținea cu dinții de casa asta veche, dar nu mai erau servitori care să-ți despacheteze lucrurile sau vreun valet pentru fiecare. Ei bine, tocmai ajunsesem în stadiul de a-mi lega cravata. Stăteam în fața oglinzii. Îmi vedeam fața și umerii și în spatele lor peretele camerei, o bucată simplă de perete care încadra o ușă și, tocmai când terminasem de aranjat cravata, am observat că ușa se deschidea. Nu știu de ce, nu m-am întors. Cred că ăsta a fost lucrul cel mai natural. Oricum, n-am făcut-o. Am privit cum ușa se deschidea ușor și în timpul ăsta am observat camera de dincolo. Era un dormitor, o cameră mai mare ca a mea, cu 2 paturi alăturate și deodată mi-am reținut răsuflarea. Pentru că lângă unul dintre aceste paturi era o fată și la gâtul ei mâinile unui bărbat care o împingea cu forța pe spate, strângând-o în așa fel încât tânăra să se sufoce încet. Nu exista nicio posibilitate să greșesc. Ceea ce vedeam era perfect clar. Ceea ce se întâmpla era crimă. Puteam vedea bine fața fetei, părul ei auriu strălucitor, agonia care îi cuprinsese echipul său frumos, ce se colora treptat în roșu vânăt. De la bărbat îi puteam zări spinarea, mâinile și o cicatrice care pornea de pe obrazul stâng și se lăsa în jos pe gât. Îți ia ceva timp să povestești, dar în realitate doar o clipă, 2 au trecut cât am privit stupefiat. Apoi m-am răsucit să sar în ajutor. Și peretele din spatele meu, peretele reflectat în oglindă, nu mi înfățișă decât o garderobă din mahon în stil victorian. Nici o ușă deschisă, nici o scenă de violență. M-am răsucit spre oglindă. Ea reflecta numai garderoba. M-am frecat la ochi, apoi am străbătut camera, am încercat să trag garderoba și în momentul acela Neil a intrat pe cealaltă ușă dinspre coridor, întrebându-mă ce dracu vreau să fac. Trebuie să mă fi crezut puțin sărit de pe fix când m-am întors spre el și l-am întrebat dacă exista o ușă în spatele garderobei. El mi-a răspuns că da, exista o ușă care ducea în camera vecină. I-am cerut să-mi spună cine locuia întrânsa și el mi-a precizat că o familie, Oldham, majorul Oldham și soția sa. Atunci l-am mai chestionat dacă doamna Oldham era foarte blondă și s-a răstit că era brunetă, ceea ce m-a determinat să mă tem că începusem să mă fac de râs. Mi-am revenit, i-am dat niște explicații vagi și am coborât împreună. Mi-am spus că trebuie să fie avut un fel de halucinații și m-am simțit în general cam rușinat și cam dobitoc. Și atunci Neil a spus: "Sora mea, Silvia." Și eu mă uitam la fața frumoasă a fetei pe care tocmai o văzusem, cum cineva o strangula ca să o omoare, și am fost prezentat logodnicului ei, un bărbat înalt, brunet, cu o cicatrice pe partea stângă a feței. Ei bine, asta este. Aș vrea să vă gândiți și să-mi spuneți ce-ați fi făcut în locul meu. Iată fata, aceeași fată, și bărbatul pe care îl văzusem sugrumând-o, și ei urmau să se căsătorească peste o lună. Aveam sau nu o viziune profetică a viitorului? Vor veni Silvia și soțul său aici cândva peste ani și li se va da camera aceea, cea mai bună pentru musafiri, iar scena la care fusesem martor va avea loc, din păcate, cu adevărat? Ce puteam face? Dar puteam face ceva? Mă va crede cineva? Neil sau chiar fata mă vor crede? Am cercetat problema pe toate fețele în săptămâna cât m-am aflat acolo. Să vorbesc sau nu? Și aproape imediat s-a evit o altă complicație. M-am îndrăgostit de Sylvia Kerslake din prima clipă în care am văzut-o. O doream mai mult decât orice pe pământ. Și, într-un fel, asta mi-a închis gura. Și totuși, dacă nu spuneam nimic, Sylvia avea să se mărite cu Charles Crowley și Crowley ar fi ucis-o. Așa că, în ziua dinaintea plecării, i-am mărturisit totul. Mă așteptam să mă creadă paranoic sau cam așa ceva, dar am jurat solemn că văzusem lucrurile exact cum mi le povestisem și că simțisem că, dacă ea era hotărâtă să se căsătorească cu Crowley, era de datoria mea să-i aduc la cunoștință strania mea experiență. A ascultat foarte liniștită. A fost ceva în ochii ei ce nu am înțeles. Nu s-a supărat deloc. Când am terminat doar, mi-a mulțumit pe un ton grav. Repetam într-una ca un smintit. Am văzut cu adevărat." Și ea a zis: "Sunt sigură dacă îmi spui, te cred."
Ei bine, concluzia este că am plecat fără să știu dacă făcusem bine sau mă dădusem în spectacol și o săptămână mai târziu, Sylvia a rupt logodna cu Charles Crowley. După aceea izbucni războiul și n-am avut răgaz să mă gândesc la altceva. Odată sau de 2 ori, când am fost în permisie, am întâlnit-o pe Sylvia, dar am încercat pe cât posibil să o evit. O iubeam și o doream la fel de mult ca la început, dar simțeam într-un fel că trebuia să-mi ascund sentimentele. Datorită mie, ea rupsese logodna cu Crowley și îmi tot repetam în sinea mea că îmi puteam justifica acțiunea întreprinsă doar adoptând o atitudine rece și distantă. Apoi, în 1916, Neil a căzut în război și mi-a revenit mie sarcina să-i povestesc Sylviei ultimele sale clipe. Nu puteam rămâne în relații formale după asta. Sylvia îl adorase pe Neil și el fusese cel mai bun prieten al meu. Îmi era atât de dragă văzând-o cât suferă, atât de dragă. Abia am izbutit să-mi țin gura și am plecat din nou, rugându-mă ca un glonte să pună capăt întregului meu chin. Viața fără Sylvia nu mai avea niciun rost. Dar n-a fost să fie niciun glonte cu numele meu pe el. Unul era să mă doboare trecându-mi pe sub urechea dreaptă și altul a ricoșat din cauza tabacherei din buzunar, dar am supraviețuit nevătămat. Charles Crowley a fost ucis pe câmpul de bătaie, la începutul lui 1918. Într-un fel, asta a schimbat situația. Am fost lăsat la vatră în toamna anului 1918, chiar înainte de încheierea armistițiului. M-am dus direct la Sylvia și i-am spus că o iubesc. N-aveam prea mari speranțe ca ea să țină imediat la mine. Dar m-a întrebat de ce nu-i spusesem până atunci. Am bolborosit ceva despre Crowley și ea a zis: "Dar ce ai crezut când am sfârșit-o cu el?" Atunci mi-a mărturisit că se îndrăgostise de mine exact ca eu de ea, chiar din prima clipă. I-am povestit că am crezut că își rupsese logodna din cauza celor ce-i relatasem, dar a râs cu dispreț, spunând că atunci când iubești un bărbat, nu poți fi atât de lașă. Ne-am reamintit împreună de acea veche viziune de-a mea și am convenit că era ciudată și cu asta basta. Ei bine, nu am prea multe de povestit despre perioada care a urmat. Sylvia și cu mine ne-am căsătorit și eram foarte fericiți. Dar mi-am dat seama, de îndată ce a fost cu adevărat a mea, că nu eram destinat să fiu cel mai bun dintre soți. O iubeam pe Sylvia din toată inima, dar eram gelos, absurd de gelos pe oricine, chiar și numai dacă îi zâmbea cuiva. La început, asta a amuzat-o, cred că i-a plăcut chiar. Dovedea, cel puțin, cât de credincios îi eram. În ceea ce mă privește, înțelegeam destul de bine și fără să mă înșel că mă puneam nu numai într-o lumină proastă, dar periclitam liniștea și fericirea vieții noastre conjugale. Știam, dar nu mă puteam schimba. Ori de câte ori Sylvia primea o scrisoare pe care nu mi-o arăta, mă întrebam de la cine e. Dacă râdea și vorbea cu vreun bărbat, deveneam morocănos și o urmăream cu privirea. După cum spuneam, la început Sylvia a râs de mine. Credea că e o glumă nemaipomenită. Apoi gluma nu i s-a mai părut așa de nostimă. În cele din urmă a încetat să o mai considere așa. Și treptat a început să se îndepărteze de mine. Nu în vreun fel fizic, dar își ascundea gândurile. Nu mai știam la ce meditează. Era blândă, dar tristă, cu mintea dusă departe. Încetul cu încetul mi-am dat seama că nu mă mai iubea. Dragostea ei murise și eu fusesem cel care i-o ucisese. Următorul pas a fost inevitabil. M-am trezit așteptându-l, îngrozindu-mă de el. Atunci, Derek Wainwright intră în viața noastră. Poseda toate calitățile pe care eu nu le aveam. Era inteligent și vorbea înțelept. Era și frumos, sunt forțat să o recunosc. Un băiat într-adevăr excelent. Îndată ce l-am văzut, mi-am zis: acesta e bărbatul potrivit pentru Sylvia. Ea a luptat împotriva sentimentului. Știu că s-a luptat, dar nu i-am dat niciun ajutor. Nu puteam. Eram închistat în rezerva mea morocănoasă, întunecoasă. Sufeream îngrozitor și nu puteam să întind un deget să mă salvez. N-am ajutat-o. Am făcut lucrurile să meargă și mai rău. Într-o zi m-am descărcat în fața ei, jignind-o în mod sălbatic și fără motiv. Eram aproape nebun de gelozie și de supărare. Lucrurile pe care i le-am spus erau crude, neadevărate și știam, în timp ce le rosteam, cât de crude și neadevărate erau. Și totuși mi-a făcut o plăcere diabolică să îi le arunc în față.
Îmi aduc aminte cum Silvia s-a înroșit și s-a chircit. O împinsesem până la marginea a ceea ce putea să îndure. Țin minte că a spus, asta nu mai poate continua. Când m-am întors în seara aceea, casa era goală-goluță. Am găsit un bilet în maniera obișnuită. În el îmi scria că mă părăsește pentru totdeauna, că se duce la Bedgeworthy pentru o zi sau două, că după aceea se va duce la singura persoană care o iubea și avea nevoie de ea. Trebuia să consider că ăsta era sfârșitul. Presupun că până atunci nu crezusem cu adevărat în propriile mele bănuieli. Această confirmare negru pe alb a celor mai rele temeri ale mele m-au nebunit de tot. M-am repezit la Bedgeworthy după ea cât de repede a putut să mă ducă mașina. Îmi amintesc că abia își schimbase rochia pentru cină când am năvălit în cameră. Îi văd fața tresărind, frumoasă, speriată. I-am spus, niciunul în afară de mine n-o să te aibă vreodată, niciunul. Și-am prins-o cu mâinile de gât și am împins-o pe spate. Deodată am văzut reflectarea noastră în oglindă, Silvia sufocându-se, pe mine strangulând-o și cicatricea de pe obraz, unde glontele mă atinsese sub urechea dreaptă. Nu, n-am omorât-o. Acea revelație bruscă m-a paralizat. I-am dat drumul și am lăsat-o să cadă pe podea. Și atunci am clacat. Și ea a început să mă mângâie. Da, ea mă mângâia. I-am povestit totul și ea mi-a spus că prin cuvintele singura persoană care o iubea și care avea nevoie de ea se referise la fratele ei, Alan. Ne-am destăinuit unul altuia în noaptea aceea și nu cred că din acel moment ne-am mai îndepărtat vreodată unul de altul. E un gând ciudat care să te însoțească toată viața, acela că prin voia Domnului și a unei oglinzi cineva ar putea fi ucigaș. Un lucru a murit în noaptea aceea, gelozia infernală de care suferisem atâta timp. Câteodată stau și mă întreb, să presupunem că n-aș fi făcut greșeala aceea inițială cu cicatricea de pe obrazul stâng, când în realitate era pe cel drept, inversată de oglindă. Aș fi fost eu atât de sigur că bărbatul era Charles Crowley? Aș fi avertizat-o pe Silvia? Ar fi ea căsătorită cu mine sau cu el? Trecutul și viitorul sunt tot una? Sunt un om simplu și n-am pretenția să înțeleg aceste lucruri, dar am văzut ceea ce am văzut și datorită celor văzute, Silvia și cu mine suntem împreună, după expresia tradițională, până când moartea ne va despărți. Poate și după aceea. Sfârșit. A citit Mihaela Dumitru. Iulie 2001. Problema în golful Polensa. Povestire de Agatha Christie. Vaporul de la Barcelona spre Mallorca îl lăsă pe domnul Parker Pyne la Palma în primele ore ale dimineții și, pe dată, fu deziluzionat. Hotelurile erau ocupate. Cel mai bun loc pe care îl găsi a fost un fel de dulap neirisit cu priveliștea spre curtea interioară a unui hotel din centrul orașului, adăpost ce nu i-a convenit domnului Parker Pyne. Proprietarul hotelului nu luă în seamă dezamăgirea sa. Ce dori să fac?" spuse acesta ridicând din numeri. Palma de Mallorca era plină de oameni acum. Era o schimbare în bine. Cu toții, englezi, americani, veneau iarna în Mallorca. Era aglomerație peste tot. Domnul din Anglia n-ar fi putut găsi cu siguranță nimic nicăieri, cu excepție poate la Formentor, unde prețurile erau atât de uriașe încât chiar și străinii dădeau înapoi. Domnul Parker Pyne se servi cu o cafea și un corn și ieși să viziteze catedrala, dar își dădu seama că nu prea avea chef să aprecieze frumuseți arhitecturale. Apoi a avut o discuție cu un taximetrist prietenos într-o franceză stricată, amestecată cu spaniola locului, timp în care discutară meritele și posibilitățile de la Soler, Arcudia, Polensa și Formentor, care erau hoteluri bune, dar foarte scumpe. Domnul Parker Pyne fu îmboldit să întrebe cât de mult costă. Obișnuiau să ceară, spunea taximetristul, o sumă care părea absurdă și ridicolă, și asta pentru că știau foarte bine că englezii veneau aici pentru că prețurile nu le considerau oare mici și rezonabile. Domnul Parker Pyne spuse că așa stăteau lucrurile, dar totuși ce sume cereau la Formentor? Un preț incredibil.
perfect, dar care era prețul exact? Conducătorul auto consimți în cele din urmă să răspundă în cifre. Cu amintirea proaspătă a prețurilor de la hotelurile din Ierusalim și Egipt, cifra îl făcu totuși pe domnul Parker Pine să se cutremure. Au căzut la înțelegere, bagajele domnului Parker Pine au fost încărcate în taxi într-o manieră oarecum întâmplătoare și au pornit-o să facă rondul insulei, încercând la gazde mai ieftine, dar având ca obiectiv final Formentor. N-au atins acel ultim lăcaș al abundenței, deoarece după ce au trecut prin străzile înguste din Polensa și au urmat linia unduitoare a malului mării, au ajuns la hotelul Pinodoro, clădire mică așezată pe malul mării, cu o priveliște care, în aburii unei dimineți frumoase, aveau aerul elegant și vag al unei stampe japoneze. Pe dată, domnul Parker Pine își dădu seama că asta și numai asta căuta. Opri taxiul, trecu prin poarta vopsită cu speranța că va găsi un loc liniștit. Soții care dețineau hotelul nu știau nici engleză, nici franceză. Cu toate acestea, problema se încheie în mod satisfăcător. Domnului Parker Pine i s-a dat o cameră cu vedere spre mare. Bagajele au fost descărcate, taximetristul și-a felicitat pasagerul pentru că a evitat monstruoasele exigențe ale acestor noi hoteluri, și-a primit plata și a plecat după ce l-a salutat vesel în stil spaniol. Domnul Parker Pine se uită la ceas și, văzând că-i abia 10 fără un sfert, ieși pe o mică terasă scăldată în lumină puternică a dimineții și comandă pentru a doua oară în dimineața aceea cafea și cornuri. Se aflau 4 mese, una la care stătea el, una de pe care tocmai se debarasa micul dejun și celelalte 2 ocupate. La cea mai apropiată de el se afla o familie formată din tată, mamă, 2 fete mari, germani. Dincolo de ei, în colțul terasei, ședeau, ceea ce părea clar a fi mamă și fiul, englezi. Femeia avea vreo 55 de ani. Cu părul cenușiu, într-o nuanță plăcută, era îmbrăcată cu gust, dar nu la modă, într-un dupie de stofă și avea aerul acela sigur de sine, caracteristic englezoicei obișnuite să călătorească mult în străinătate. Tânărul care stătea în fața ei ar fi putut avea 25 de ani și era tipic pentru categoria socială și vârsta sa. Nu era nici frumos, nici urât, nici înalt, nici scund. Se vedea clar că se afla în cele mai bune relații cu mama sa, făceau mici glume împreună și el era foarte atent în a o servi. Așa cum stăteau de vorbă, ochii ei îi întâlniră pe cei ai domnului Parker Pine. Îl măsurară cu nonșalanța unei femei bine crescute, dar el își dădu seama că fusese analizat și categorisit. Fusese recunoscut ca englez și fără îndoială, la timpul potrivit, vreo remarcă plăcută, comună, îi va fi adresată. Domnul Parker Pine nu avea nicio obiecție în mod deosebit. Concetățenii săi îl cam plictisau în străinătate, dar își dorea să petreacă timpul de peste zi de o manieră amicală. Într-un hotel mix ar fi creat tensiune, dacă nu procedai așa. Era sigur că această femeie îndeosebe avea excelente maniere de hotel, cum le numi el. Tânărul englez se ridică, făcu oarecare remarcă în glumă și intrară în hotel. Femeia își luă scrisorile și geanta și se așeză într-un scaun cu fața la mare. Deschise un exemplar din The Continental Daily Mail. Stătea cu spatele la domnul Parker Pine. În timp ce își sorbea ultima picătură de cafea, domnul Parker Pine privi în direcția ei și pe loc încremenii. Se simțea neliniștit de pașnica continuare a vacanței sale. Acel spate era îngrozitor de expresiv. În timpul vieții cunoscuse multe astfel de spinări. Rigiditatea sa, tensiunea poziției, chiar fără să-i vadă fața el, știa prea bine că ochii erau plini de lacrimi, că femeia se stăpânea cu un efort teribil. Mișcându-se cu băgare de seamă ca un animal hăituit, domnul Parker Pine se reîntoarse în hotel. Doar cu o jumătate de oră mai înainte îi se ceruse să-și treacă numele în registrul de pe birou. Acolo se afla o semnătură frumoasă. C. Parker Pine, Londra. Domnul Parker Pine observase câteva rânduri deasupra numele a 2 sosiți.
doamna R. Chester, domnul Basil Chester, Holm Park, Devon. Apucând tocul, domnul Parker Pine scrise repede ceva peste semnătura lui. Acum se citea cu dificultate. Christopher Pine. Dacă doamna R. Chester era nefericită la Pollens Abbey, nu-i va fi ușor să-l consulte pe domnul Parker Pine. Deja acest gentleman se minunase de multe ori că atât de numeroși oameni pe care îi întâlnise în străinătate îi cunoșteau numele și îi reținuseră realizările. În Anglia, multe mii de oameni citau zilnic The Times și puteau răspunde foarte sincer că n-au auzit în viața lor de un asemenea nume. În străinătate, se gândi el, ziarele sunt citite mai temeinic. Nici o știre, nici chiar coloanele cu reclame nu le scapă. Vacanțele sale fuseseră deja întrerupte cu mai multe prilejuri. Avusese de-a face cu o întreagă serie de probleme, de la crimă la încercare de șantaj. Era hotărât să aibă liniște în Mallorca. Simțea instinctiv că o mamă deprimată i-ar putea tulbura considerabil această pace. Domnul Parker Payne se acomodă de minune la Pinodoro. În apropiere se afla un hotel mai mare, Miraposa, unde stătea o mulțime de englezi. De jur împrejur se afla o întreagă colonie de pictori. Te puteai plimba de-a lungul mării spre satul de pescari, unde se afla un bar, loc de întâlnire pentru oameni și câteva magazine. Totul era foarte liniștit și plăcut. Fetele se plimbau în pantaloni cu bazmale colorate legate la piept. Tinerii cu berete, cu părul destul de lung, se întrețineau în Marcus Bar, discutând despre valori plastice și abstracțiune în artă. A doua zi după sosirea domnului Parker Pine, doamna Chester îi făcu câteva remarci convenționale în legătură cu priveliștea și cu probabilitatea ca vremea să se mențină frumoasă. Apoi, ea discută puțin cu doamna din Germania despre tricotat și schimbă câteva cuvinte plăcute despre trista situație politică cu doi domni danezi care își petreceau timpul sculându-se în zori și mergând pe jos câte 11 ore. Domnului Parker Pine i se păru că Basil Chester este un tânăr foarte plăcut. I se adresă domnului Parker cu Sir și asculta foarte politicos orice îi spunea bărbatul mai în vârstă. Câteodată cei trei englezi serveau cafea împreună după masa de seară. După 3 zile, Basil se retrase cam după 10 minute și domnul Parker Pine rămase tete-a-tete cu doamna Chester. Vorbiră despre flori și îngrijirea lor, despre starea lamentabilă a lirei engleze, despre cât de scumpă devenise viața în Franța și despre dificultatea de a fi servit cu un ceai bun după amiaza. Ori de câte ori pleca fiul ei seara, domnul Parker observa tremurul repede ascuns al buzelor ei, dar ea își revenea imediat și discuta în mod plăcut pe temele mai susmenționate. Încetul cu încetul începu să vorbească despre Basil, cât de bine mersese la școală. A fost printre primii în clasa a 11-a, să știți. De faptul că toată lumea ține la el, despre cât de mândru ar fi fost tatăl lui dacă ar fi trăit, despre cât de mulțumit era că Basil n-a fost niciodată un zăpăcit. Desigur, un îndemn întotdeauna să stea cu tinerii, dar se pare că, într-adevăr, prefera să rămână lângă mine. Rosti acest lucru cu un fel de plăcere modest reținută, dar, deodată, domnul Parker nu-i mai dădu răspunsul obișnuit, plin de tact, pe care îl putea folosi ca de obicei cu ușurință. În locul acestuia spuse: "O, bine, dar se pare că sunt o mulțime de tineri pe aici, nu un hotel, ci în împrejurimi." Auzind acestea, observă că doamna Chester se crispă. Ea spuse: "Bineînțeles, sunt o mulțime de pictori. Poate că era demodată. Arta adevărată, desigur, era cu totul altceva, dar foarte mulți tineri se ocupă cu acest nou tip de artă ca un pretext pentru a-și pierde vremea și a nu face nimic. Și fetele beau din cale afară de mult." În ziua următoare, Basil îi spuse domnului Parker: "Sunt grozav de bucuros, sir, că locuiți aici, mai ales pentru mama. Îi place seara să discute cu dumneavoastră." "Ce-ați făcut când ați venit prima dată aici?" "De fapt, jucam mereu pichet." "Înțeleg. Dar cum să nu te plictisești de pichet? Când, de fapt, am câțiva prieteni aici, un grup grozav de vesel. Nu cred că mamei îi place de ei. Râse ca și cum asta ar fi trebuit să amuze pe cineva. Problema e cu cei foarte demodați, chiar și fetele în pantaloni o șochează." "Ia te uită," zise Parker Pine. "Eu îi tot spun că trebuie să te miști odată cu vremurile. Fetele de acasă, din jurul nostru, sunt îngrozitor de plicticoase."
Înțeleg, zise Parker Pine. Cu toate acestea îl interesa foarte mult. Era spectator la o dramă minoră, dar nu fusese invitat să participe la ea. Și apoi implacabilul din punctul de vedere al domnului Parker Pine se întâmplă. O doamnă extravagantă pe care o cunoștea veni să stea la Miriapoza. Se întâlniră la ceainărie în prezența doamnei Chester. Noua venită exclamă, iată, uite, domnul Parker Pine, unicul domn Parker Pine. A, iată și pe Adela Chester, vă cunoașteți? O, deja? Stați la același hotel? El e unicul vrăjitor original Adela, minunea secolului. Risipește toate necazurile cât ai clipi. Nu știai? N-ai auzit de el? Nu ai citit anunțurile? Vă aflați în dificultate? Consultați-l pe domnul Parker Pine. Nu există lucru pe care să nu-l poată face. Bărbați și neveste care săreau să-și scoată ochii sunt împăcați de el. Dacă te-ai plictisit de viață, te pune să treci prin cele mai palpitante aventuri. Cum ți-am zis, omul e pur și simplu un vrăjitor. A mai continuat mult timp așa, domnul Parker Pine refuzând din când în când cu modestie laudele. Nu-i plăcea felul în care doamna Chester îl privea. I-a plăcut și mai puțin când a văzut-o întorcându-se pe plajă, discutând aprins cu guraliva persoană care îi ridicase atâtea osanale. Punctul culminant se ivi mai curând decât se așteptase. Chiar în seara aceea, după cafea, doamna Chester îi spuse brusc, vreți să veniți în salonul cel mic, domnule Pine? Aș dori să vă spun ceva. Nu putu decât să accepte și să se supună. Doamna Chester se pierdea vizibil cu firea și când ușa salonașului se închise în urma lor, clacă. Se așeză și izbucni în lacrimi. Băiatul meu, domnule Parker Pine, trebuie să-l salvați. Mi se frânge inima. Dragă doamnă, dar ca străin, Nina Wycherley susține că puteți face orice. Mi-a spus că pot avea toată încrederea în dumneavoastră. M-a sfătuit să vă mărturisesc totul și că dumneavoastră o să faceți ordine. Mi-a zis că trebuie să am toată încrederea în dumneavoastră. M-a sfătuit să vă spun totul și că dumneavoastră o să îndreptați lucrurile. În sinea lui, domnul Parker Pine o blestema pe plicticoasă doamnă Nina. Resemnându-se, spuse, bine, hai să cercetăm problema cu deamănuntul. E vorba de o fată, nu? Va povesti băiatul despre ea? Numai indirect. Cuvintele curgeau într-un șuvoi năvalnic din gura doamnei Chester. Fata era îngrozitoare, bea, înjura, purta haine de nedescris. Sora ei locuia în apropiere, era căsătorită cu un pictor, un olandez. Cu toții erau cât se poate de neplăcuți. Jumătate dintre artiști trăiau împreună, fără să fie căsătoriți. Bazil era complet schimbat, întotdeauna fusese atât de liniștit, interesat numai de probleme serioase. La un moment dat era pe punctul de a se apuca de arheologie. Bine, bine, zise domnul Parker Pine, natura își va lua revanșa. Ce vreți să spuneți? Nu e sănătos pentru un tânăr să fie interesat de subiecte serioase. Trebuie să fie și caragios îndrăgostindu-se mereu de câte o fată. Vă rog să fiți serios, domnule Pine. Dar sunt foarte serios, nu cumva tânăra e cea care a servit ceaiul cu dumneavoastră ieri? O observase, cu pantalonii ei de lână gri, cu eșarfa roșie legată la întâmplare peste piept, cu rujul roșu aprins și faptul că ceruse un cocktail în loc de ceai. Ați văzut-o? De neînchipuit. Nu e tipul de fată care i-a plăcut vreodată lui Bazil. Nu prea ați dat multe ocazii să admire vreo fată, nu-i așa? Eu? Ținea prea mult la compania dumneavoastră. Rău, totuși îndrăznesc să cred că va depăși acest moment dacă nu precipitați lucrurile. Dar nu înțelegeți. El vrea să se căsătorească cu fata asta, Betty Craig. Sunt logodiți. Au mers așa departe? Da. Domnule Parker Pine, trebuie să faceți ceva. Trebuie să-mi salvați băiatul de la această căsătorie dezastruoasă. Îi va ruina toată viața. Nimeni nu le poate ruina viața decât ei înșiși. A lui Bazil va fi ruinată, spuse doamna Chester cu convingere. Nu-i port eu grija lui Bazil. Nu vă îngrijorează? Nu, dumneavoastră mă îngrijorați. Exagerați drepturile de mamă. Doamna Chester îl privi ușor uluită. Ce sunt anii dintre 20 și 40? Alimentați, legați de relații personale și emoționale. Așa trebuie să fie. Asta e viața, dar mai târziu urmează o nouă etapă. Gândești, observi viața, descoperi câte ceva despre alți oameni și adevărul despre tine însuți. Viața devine reală, importantă, o vezi ca pe un întreg, nu numai ca pe o scenă, scena pe care tu joci ca un actor.
Niciun bărbat și nicio femeie nu este cu adevărat el însuși sau ea însăși până la 45 de ani. Abia atunci se profilează individualitatea. Doamna Chester spuse: mi-am dedicat toată viața lui Bazil. El înseamnă totul pentru mine. Vedeți, nu trebuia. De aceea plătiți acum. Iubiți-l cât vreți de mult. Dar sunteți Adela Chester, țineți minte, o persoană, nu numai mama lui Bazil. O să ni se frângă inima dacă Bazil își distruge viața, spuse aceasta. Îi privi trăsăturile delicate ale feței, colțurile gurii lăsate în jos dezvăluiau un aer melancolic. Era într-un fel o femeie de treabă, nu voia să o jignească, adăugă doar: am să văd ce pot face. Bazil Chester era gata să stea de vorbă, nerăbdător să-și susțină propriul punct de vedere. Treaba asta a ajuns de groază, mama e disperată, plină de prejudecăți, demodată. Numai dacă ar vrea, și-ar da seama ce fată bună e Betty. Și Betty? El oftă. Cu Betty al naibii de dificil. Dacă s-ar da puțin pe brazdă, vreau să zic, dacă ar renunța la ruj pentru o zi, lucrurile ar sta cu totul altfel. Pare să-și dea osteneala să fie cât mai modernă, tocmai când e mama de față. Domnul Parker Pine zâmbi. Betty și mama sunt două dintre persoanele cele mai drăguțe din lume. Aș fi crezut că o să se îndrăgostească de la prima vedere. Trebuie să înveți o mulțime, tinere, spuse domnul Parker Pine. Aș vrea să veniți cu mine să o vedeți pe Betty și să discutăm toate aceste lucruri. Domnul Parker Pine acceptă invitația cu plăcere. Betty, sora și soțul acesteia locuiau într-o vilă mică, dărăpânată la ceva distanță de mare. Existența lor era de o simplitate desăvârșită. Ca mobilă se aflau 3 scaune, o masă și paturi. Mai era un dulap în perete ce conținea necesarul de cești și farfurii. Hans era un tânăr vioi cu părul blond ce-i stătea ca un arici. Vorbea o engleză foarte ciudată, cu o repeziciune incredibilă, în vreme ce se plimba încoace și încolo. Stella, soția sa, era micuță și blondă. Betty Gregg avea părul roșu, pistrui și ochi bănuitori. Observă că nu era chiar așa de machiată cum fusese cu o zi mai înainte la Pinodoro. Îi oferi un cocktail și îi făcu cu ochiul. Te-ai băgat în treaba asta până în gât? Domnul Parker Pine dădu din cap afirmativ. Și de partea cui suntem bătrâne? De partea tinerilor sau a doamnei care se împotrivește? Pot să vă pun o întrebare? Desigur. Ați avut foarte mult tact în legătură cu lucrurile astea? Câtuși de puțin, spuse sinceră domnișoara Gregg. Dar pisica aia bătrână m-a înfuriat. Privi în jurul ei să se asigure că Bazil nu auzea. Femeia aia pur și simplu mă nebunește. L-a ținut tot timpul pe Bazil legat de fusta ei, ceea ce îl face pe un bărbat să pară un prost. Dar Bazil nu e deloc prost. Și apoi ea este teribil de puca, sahib. Asta nu-i chiar un lucru rău, este doar mai puțin modern în prezent. Betty Gregg îl privi cu ochi sclipitori. Vreți să spuneți că asta seamănă cu așezarea scaunelor Chippendale în pod în perioada victoriană? Mai târziu le cobori din nou și spui, nu sunt minunate? Cam așa ceva. Betty rămase gânditoare. Poate că aveți dreptate, să fiu sinceră. De fapt, Bazil m-a înfuriat, cu grija lui în privința impresiei pe care aveam să o fac asupra mamei sale. M-a împins dintr-o extremă într-alta. Chiar și acum cred că ar putea să renunțe la mine dacă mama sa îl ține bine în frâu. S-ar putea, spuse Parker, dacă ea ar aborda problema așa cum trebuie. Aveți de gând să-i spuneți cum trebuie să o facă? Știți că nu o să se gândească la aceasta. Ea o să continue să ne dezaprobe și asta nu o să rezolve nimic, dar dacă o ajutați... Își mușcă buzele, își ridică ochii albaștri sincer spre el. Am auzit de dumneata, domnule Parker Pine. Se spune că aveți cunoștințe despre natura umană. Credeți că Bazil și cu mine ne vom îmbăca sau nu? Aș vrea să-mi răspundeți la 3 întrebări. Test de potrivire? Bine, continuați. Dormiți cu fereastra deschisă sau închisă? Deschisă, îmi place să am mult aer. Dumitale și lui Bazil vă plac aceleași feluri de mâncare? Da. Vă place să vă culcați de vreme sau târziu? De fapt de vreme. La 10:30 casc și în sinea mea mă simt în formă dimineața, dar bineînțeles că nu mărturisesc. Cred că vă potriviți foarte bine, spuse domnul Parker Pine. Un test cam superficial, câtuși de puțin. Știu cel puțin 7 căsătorii complet distruse pentru că soțului îi plăcea să stea până la miezul nopții și soția se culca la 9:30 sau invers. E păcat că nu toată lumea poate fi fericită, spuse Betty. Uite, Bazil și cu mine, iar mama lui să ne dea binecuvântarea sa. Domnul Parker Pine tuși. Cred, zise el, că asta s-ar putea aranja. Ea îl privi cu îndoială.
Acum mă întreb dacă nu mă duceți cumva cu vorba. Pe fața domnului Parker Pine nu se putea citi nimic. Pe doamna Chester era o liniștit, dar în mod vag. O logodnă nu era o căsătorie. El avea să plece la Solar pentru o săptămână. Îi sugeră ca linia ei de conduită să fie neutră. Se pare că acceptă situația. Petrecu o săptămână foarte plăcută la Solar. La întoarcere descoperi că avusese loc o schimbare cu totul neașteptată. Cum intră în Pinodoro, primul lucru pe care îl zări fu doamna Chester și Betty servind ceaiul împreună. Basil nu era acolo. Doamna Chester arăta frământată. Betty părea palidă. Abia dacă se machiase și ploapele erau roșii ca și cum plânsese. L-au salutat amândouă prietenește, dar niciuna n-a adus vorba de Basil. Deodată o auzi pe fata de lângă el trecându-și din greu răsuflarea ca și cum ceva o rănise. Domnul Parker își întoarse capul. Basil urca treptele dinspre mare. Cu el era o fată de o frumusețe așa exotică încât pur și simplu stăia respirația. Era brunetă și avea o siluetă splendidă. Oricine observa că nu purta decât un singur articol de îmbrăcăminte de un albastru pal. Era machiată din abundență cu pudră compactă și cu un ruj de o nuanță țipătoare, dar cosmeticele îi puneau și mai mult în valoare remarcabilă ei frumusețe. Cât îl privește pe tânărul Basil, el părea că nu mai e în stare să-și mai ia ochii de pe fața ei. Ați întârziat foarte mult, Basil, îi spuse mama. Urma să o duci pe Betty la barul Mac. E vina mea, se fandosi frumoasa necunoscută. Tocmai am tras la mal. Se întoarse spre Basil. Îngeraș, adu-mi ceva cu tărie înăuntru. Își scoase pantoful și își întinse picioarele care aveau unghiile de un verde smarald ca să fie în ton cu cele de la mâini. Nu le acorda atenție celor două femei, dar se lăsă într-o parte spre Parker Pine. Teribilă insula asta, spuse ea. Muream de plictiseală până l-am întâlnit pe Basil. E adorabil. Domnul Parker Pine, domnișoara Ramona, spuse doamna Chester. Fata dădu din cap la prezentare, etalând un zâmbet leneș. Cred că am să vă spun Parker chiar de la început, murmură ea. Pe mine mă cheamă Dolores. Basil se întoarse cu băuturile. Domnișoara Ramona își împărțea conversația, dacă așa putea fi numită, ea constând mai ales în priviri, între Basil și Parker. Pe cele două femei nu le băga în seamă câtuși de puțin. Betty încercă o dată sau de două ori, dar cealaltă fată se mulțumi să o privească și să caște. Deodată Dolores se ridică. De acum trebuie să plec, stau la celălalt hotel. Mă conduce cineva acasă? Basil sări în picioare. Vin eu. Doamna Chester spuse. Basil, dragul meu, mă întorc imediat, mama. Nu e el băiatul mami? Întrebă domnișoara Ramona, așa în general. Te ții de poala ei, nu-i așa? Basil se înroși și părea stingherit. Domnișoara Ramona dădu din cap în direcția doamnei Chester, îi zâmbi zdrobitor domnului Parker Pine și se depărtă împreună cu Basil. După ce plecară, se așternu o tăcere cam stingheră. Parker Pine nu voia să vorbească primul. Betty își răsucea degetele și se uita la mare. Doamna Chester se făcuse roșie și arăta supărată. Betty spuse, Ei, ce ziceți de noua noastră achiziție din golful Polensa? Vocea ei nu era prea sigură. Domnul Parker Pine rosti prevăzător. Puțin cam exotic. Exotic? Betty izbucni într-un râs scurt, plin de amărăciune. Doamna Chester spuse, e îngrozitoare. Basil trebuie să fie nebunit. Betty spuse pe un ton ascuțit. Totul în ordine cu Basil. Unghiile de la picioarele ei, făcu doamna Chester cu o senzație de greață. Betty se ridică deodată. Doamna Chester, mai bine mă duc acasă și nu mai rămân la cină. O, draga mea, Basil va fi dezamăgit. Chiar? Întrebă Betty râzând scurt. Oricum mai bine să plec, mă cam doare capul. Le zâmbi amândouă și se depărtă. Doamna Chester se întoarse către domnul Parker. Aș fi vrut să nu fi venit niciodată în locul ăsta, niciodată. Domnul Parker dădu trist din cap. N-ar fi trebuit să fi plecat, spuse doamna Chester. Dacă ați fi fost aici, asta nu s-ar fi întâmplat. Domnul Parker Pine se vedea obligat să răspundă. Dragă doamnă, pot să vă asigur că atunci când este vorba de o tânără frumoasă, n-am nici cea mai mică influență asupra fiului dumneavoastră. El, da, pare să aibă o fire aprinsă. N-a fost niciodată așa, spuse doamna Chester pe un ton plângăreț. Ei bine, spuse Parker, încercând să o înveselească. Această nouă atracție pare să-i fi risipit dragostea pentru domnișoara Betty. Asta trebuie să vă convină de minune. Nu știu ce vreți să spuneți, replică doamna Chester. Betty un copil drăguț și devotat lui Basil.
Suportă foarte demn toate astea. Cred că băiatul meu a înnebunit." Domnul Parker primi această schimbare de atitudine fără să se mire. Mai întâlnise inconsecvențe la femei mai înainte?" spuse blând. Nu tocmai nebun, doar vrăjit. Ființa aia e un dago, o imposibilă, dar extrem de frumoasă. Doamna Chester mărâi, Bazil urcă în fugă treptele spre mare. Hello, mater, iată-mă, unde-i Betty?" Betty a plecat acasă cu o durere de cap, nici nu mă mir. Supărată, vrei să zici. Mi se pare, Bazil, că te porți extrem de urât cu Betty. Pentru numele lui Dumnezeu, mama, nu mai fa atâta gură. Dacă Betty o să facă atâta cazuri de câte ori o să vorbesc cu o altă fată, atunci frumos stil de viață o să ducem împreună. Dar sunteți logodiți." Suntem logodiți? Foarte bine, asta nu înseamnă că nu o să mai avem prieteni de-ai noștri. În zilele noastre, oamenii trebuie să-și ducă viețile lor și să încerce să reteze gelozia. Se opri. Uite ce, dacă Betty nu ia cina cu noi, mă gândesc să mă întorc la Miriapoza. Ei m-au invitat să iau masa acolo." Bazil." Băiatul îi aruncă o privire exasperată și apoi o luă la goană în jos pe scări. Doamna Chester îl privi cu înțeles pe Parker Pine. Vedeți?" spuse ea. El vedea. Afacerea a atins punctul culminant câteva zile mai târziu. Betty și Bazil urmau să plece la o plimbare mai lungă și să ia masa de prânz la un picnic. Betty veni la Pinodoro și descoperi că Bazil uitase de acest plan și plecase la Formentor pentru toată ziua, împreună cu grupul din care făcea parte și Ramona. În afară că și-a strâns buzele pungă, fata nu schiță niciun alt gest. Totuși se ridică de îndată și rămase în fața doamnei Chester. Cele două femei erau singure pe terasă. E în regulă," spuse ea, nu contează. Dar cu toate astea, cred că ar fi mai bine să contramandăm totul." Își scoase din deget inelușul pe care Bazil îl dăduse până când avea de gând să-i cumpere un adevărat inel de logodnă. Sunteți bună să-i dați înapoi, doamnă Chester, și să-i spuneți că totul e în regulă, să nu-și facă probleme." Betty, dragă, nu fa asta. El pe tine te iubește cu adevărat." Așa se pare, nu-i așa?" spuse fata râzând. Nu, am și eu mândria mea. Spuneți-i că totul e în ordine și că-i urez noroc." Când Bazil se întoarse la sfinții, fu întâmpinat cu o furtună de reproșuri. El se înroși la vederea inelului. Deci astea sentimentele ei, nu-i așa? Atunci zice că e lucru cel mai bun. Bazil. Da, n-am dus-o prea bine în ultimul timp. A cui a fost vina? Nu văd de ce ar fi fost a mea în mod deosebit. Gelozia îmi repugnă și zău nu văd de ce tu pui la inimă treaba asta. Doar tu m-ai rugat să nu mă însor cu Betty. Asta a fost înainte de a o cunoaște, Bazil, dragul meu. Doar nu te gândești să te însori cu cealaltă ființă. Bazil spuse sobru. M-aș însura cu ea pe loc dacă i-ar vrea, dar mă tem că nu-i dispusă. Fior reci o trecură pe doamna Chester. Îl căută și îl găsi pe Parker Pine, care cita o carte într-un colț. Trebuie să faceți ceva. Viața băiatului meu va fi distrusă. Domnul Parker Pine începuse să cam obosească de distrugerea vieții lui Bazil. Ce pot să fac? Merge și stați de vorbă cu ființa aceea groaznică. Dacă e nevoie, dați-i bani să plece de aici. Asta s-ar putea dovedi foarte costisitor. Nu-mi pasă. E păcat, poate mai sunt și alte căi. I-a mai pus o întrebare. El dădu din cap negativ. Nu vă promit nimic, dar am să văd ce pot face. Am mai rezolvat probleme de-astea mai înainte. Apropo, niciun cuvânt lui Bazil ar putea fi fatal. Bineînțeles că nu. Domnul Parker Pine se întoarse de la Miriapoza la miezul nopții. Doamna Chester îl așteptase. Ei? Ochii lui sclipeau. Seniorita Dolores Ramona va pleca din Polensa mâine dimineață și va părăsi insula mâine seară. Cum ați reușit? Nu o să vă coste niciun cent, spuse Parker Pine. Ochii scânteiară din nou. Mi-am închipuit doar că aș avea o influență asupra ei și am avut dreptate. Sunteți minunat. Nina a avut perfectă dreptate, trebuie să-mi spuneți. Da, onorariul. Domnul Parker ridică mâna. Niciun penny, a fost o plăcere. Sper ca totul să meargă bine. Sigur că băiatul va fi foarte supărat la început când va descoperi că ea a dispărut și nu a lăsat nicio adresă. Luați-l ușor, o săptămână sau două. Numai dacă Betty l-ar ierta. Sunt sigur că o să-l ierte. Fac un cuplu drăguț. Apropo, plec și eu mâine. Domnule Parker Pine, o să vă ducem lipsa. Poate că e mai bine să plec înainte ca băiatul al dumneavoastră să se îndrăgostească de o a treia fată. Domnul Parker Pine stătea a pleca peste balustrada vaporului și se uita la luminile din Palma. Lângă el se afla Dolores Ramona. El spunea cuvinte de apreciere. O treabă minunată, Madeleine. Îmi pare bine că te-am sunat să vii încoace. E ciudat mai ales că ești o fată atât de liniștită care îi place să stea acasă. Madeleine,
alias Dolores, alias Maggie Sayers, spuse timid. Mă bucur că ți-a plăcut, domnule Parker. A fost o mică schimbare drăguță. Mă gândesc să cobor și să mă duc la culcare înainte ca vasul să pornească. Sunt un marinar atât de rău. Câteva minute mai târziu, Parker simți o mână pe umăr. Se întoarse și dădu cu ochii de Bazil. Am vrut să vin să vă conduc, domnule Parker, să vă transmit complimentele lui Betty, mulțumirile ei și ale mele. Ați dat o lovitură măreață. Betty și mama sunt prietene. Mi-e rușine că a trebuit să o păcălesc pe bătrâna mea dragă, dar ea făcea lucrurile imposibile. Oricum, totul e în regulă acum. Trebuie numai să am grijă să fac pe supăratul vreo 2 zile. Eu și Betty suntem infinit recunoscători. Vă doresc multă fericire, spuse Parker Pine. Mulțumesc. Urmă o pauză, după care Bazil zise într-o doară. Domnișoara de Sara e pe aici? Aș vrea să-i mulțumesc și ei. Domnul Parker Pine îi aruncă o privire pătrunzătoare. Spuse: mă tem că domnișoara de Sara s-a dus să se culce. Oh, îmi pare rău, poate am să o văd odată la Londra. De fapt, pleacă în America aproape imediat cu treburi pentru mine. Oh, tonul lui Bazil era nedefinit. Bine, zise el, am să trec. Domnul Parker Pine zâmbi. În drumul spre cabina sa bătu în ușa Madlenei. Ce faci, dragă, bine? Tânărul nostru prieten a fost aici. Obișnuitul atac ușor de Madlenita. O să-i treacă într-o zi 2, dar ești într-adevăr răpitoare. Ați ascultat Problemă în golful Polensa, povestire de Agatha Christie. A citit Florina Drăgan, iunie 2001. SOS, scurtă povestire de Agatha Christie. Așa, exclamă în semn de apreciere, domnule Dinsmed. Se duc câțiva pași înapoi și aruncă o privire asupra mesei rotunde. Sfeșnicul stătea aprins pe fața de masă albă dintr-un material ieftin. Era o femeie micuță, trecută, palidă, cu părul rărit, pieptănat pe spate și din fire mereu agitată. Totul-i gata, rosti soțul pe deplin satisfăcut. Era înalt, adus de spate, cu o față mare, roșie. Avea ochii mici, ce sclipeau pe sub sprâncenă stufoase și un craniu mare, chel. Citronadă, sugeră în șoaptă doamna Dinsmed. Soțul respinse ideea. Ceai, în orice caz, e mult mai bine. Uite ce vreme e, plouă și tună. O ceașcă bună de ceai fierbinte e cel mai nimerit lucru pentru cină, într-o seară ca asta. Clipi cu subînțeles și examină încă o dată masa. O farfurie cu ouă, carne de vită rece, brânză și pâine. Asta vreau la masă. Hai, du-te și le pregătește, mamă. Charlotte e în bucătărie. Așteaptă să te ajute. Doamna Dinsmed se ridică, înfășurând cu grijă gheamul de la lucrul ei de mână. S-a făcut o fată foarte drăguță, murmură ea, tare dulce. Imaginea vie a mamei ei, glumi domnul Dinsmed. Mai bine du-te și nu mai pierde timpul. Se plimbă prin cameră, murmurând ceva ca pentru sine. Se apropie de fereastră și se uită afară. Urâtă vreme. Se pare că nu prea o să avem musafiri în seara asta. Părăsi și el încăperea. După vreo 10 minute, doamna Dinsmed reapăru cu o farfurie cu ouă. Cele 2 fiice o urmau cu restul. Domnul Dinsmed și fiul său, Johnny, încheiau procesiunea. Stăpânul casei se așeză în capul mesei. Și ne izbăvește, etc. Începu el plin de umor. Și binecuvântat fie cel ce s-a gândit prima oară la conserve. Aș vrea să știu ce ne-am fi făcut noi, aflați la mile depărtare, dacă n-am fi avut acum o conservă și ar fi trebuit să depindem de un măcelar care să uită de comanda săptămânală. Începu să taie cu dexteritate carnea în saramură. Eu mă întreb cine a avut ideea să construiască o asemenea casă la mile depărtare de orice suflet. Întrebă amărâtă fata lui Magdalen. Nu vedem niciodată pe nimeni. Așa-i, pe nimeni, răspunse tatăl. Nu știu ce te-a determinat să o iei. Nu știi, fata mea? Ei bine, am avut motivele mele. Motivele mele. Se îndreptă cu privirea spre nevastă sa, dar aceasta se încruntă. Și mai e și bântuită. N-aș dormi singur aici pentru nimic în lume, adăugă Charlotte. Prostii, ai văzut vreodată ceva? Lasă. Da, poate că n-am văzut, dar... Mă rog, ce anume? Charlotte nu răspunse, dar se cutremură. O rafală de vânt izbi fereastra și doamna Dinsmed scăpă lingura pe tavă. Dar nu te impacienta, mamă, o liniști soțul. E doar o noapte urâtă, asta-i tot. Nu-ți face griji, suntem în siguranță aici lângă focul nostru și niciun suflet din afară n-are cum să ne tulbure. Chiar ar fi o minune să se arate vreunul.
Și minuni nu se întâmplă. Nu. Repetă ca pentru sine cu satisfacție parcă. Minuni nu se întâmplă. Abia rostise ultimile cuvinte când cineva bătu deodată la ușă. Domnul Dinsmed rămase împietrit. Ce-i asta?" murmură și fața ei se alungi. Doamna Dinsmed exclamă ușor, surprinsă și se înfășură mai bine în șalul ei. Magdalen se împurpură, se aplecă spre tatăl său și îi spuse: "Minunea s-a întâmplat. Mai bine te duci să vezi cine e." Cu 20 de minute mai înainte, Mortimer Cleveland stătea în ploaie și ceață contemplându-și mașina. Al dracului ghinion, 2 pene de cauciuc în 10 minute și iată-l izolat la mile departare de orice așezare, în mijlocul dealurilor sărace din Wiltshire, cu noaptea care se apropia și fără perspectiva de a găsi adăpost. Așa a trebuit dacă a încercat să o ia pe scurtătură, dacă s-ar fi ținut măcar de șoseaua principală. Se împotmolise pe ceea ce părea a fi un drum de căruțe și nu știa dacă există vreun sat prin împrejurimi. Se uită perplex în dreapta și în stânga și atenția-i fu atrasă de o luminiță de pe dealul din apropiere. O clipă mai târziu, aceasta se pierdu în ceață, dar așteptând cu răbdare, o mai zări odată. Se hotărâ să-și abandoneze mașina și să o ia într-acolo. Ieși din ceață și văzu că venea de la fereastra unei căsuțe. Cel puțin, iată un adăpost. Mortimer Cleveland iuți pasul, aplecându-și capul pentru a încrunta rafalele de vânt și ploaie care parcă se străduiau să-l împiedice să înainteze. Cleveland era în felul său o celebritate, deși, bineînțeles, foarte mulți nu-i cunoșteau nici numele, nici realizările. Era o autoritate în materie de științe mentale și scrisese 2 cărți excelente despre subconștient. Devenise membru al Societății de Cercetări Psihice și un adept al ocultismului, în măsura în care își satisfăcea propriile concluzii și se intersecta cu domeniul său de activitate. Prin fire era deosebit de susceptibil la atmosferă și printr-un exercițiu bine coordonat își dezvoltase darul natural. Când ajunse la căsuță și bătu la ușă, ceva îl emoționa, îi stârni interesul ca și cum deodată toate simțurile sale intraseră în alertă. Murmurul de voie bună îl auzise prea bine. Când bătu se așternu tăcerea, apoi zgomotul unui scaun tras în spate. În clipa următoare, ușa fu deschisă de un băiat de vreo 15 ani. Cleveland se uită peste umărul acestuia la scena dinăuntru. Îi evoca interiorul unei case de profesor olandez. O masă rotundă așezată pentru cină, familia în jurul acesteia, 1 sau 2 lumânări tremurătoare și totul dominat de focul din cămin. Tatăl, un bărbat uriaș, stătea în fața unei femei mititele cărunte, cu o expresie înfricoșată. Cu fața spre ușă, uitându-se drept la Cleveland, o fată. Surprinsă, îl privea în ochi cu ceașca suspendată în mână. Era, își dădu seama imediat Cleveland, o fată frumoasă, de un tip cu totul ieșit din comun. Părul de un roșu auriu îi încadra fața, ochii foarte depărtați erau cenușii. Gura și bărbia semănau cu cele ale Madonei din picturile timpurii ale maestrilor italieni. O clipă domni o tăcere mormântală, apoi Cleveland păși în cameră și le povesti ce i se întâmplase. Când își încheie relatarea, se așternu o tăcere și mai dificil de înțeles. În cele din urmă, parcă cu efort, tatăl se ridică. "Intră, domnule." "Cleveland, ai zis." "Da, așa mă cheamă," repetă Mortimer zâmbind. "Da bine, intră, domnule Cleveland. Pe o vreme ca asta nu poți lăsa afară nici măcar un câine. Vino lângă foc. Închide ușa, Johnny. Doar nu o să stai acolo toată noaptea." Cleveland înaintă și se așeză pe un scăunel de lemn lângă foc. Johnny închise acum ușa. "Dinsmed," îmi zice, era bine dispus. "Aceasta-i doamna mea și astea-s fetele mele, Charlotte și Magdalen." Pentru prima oară Cleveland văzu fața fetei care stătea cu spatele la el și observă că, într-un mod cu totul deosebit, era la fel de frumoasă ca sora ei. Brunetă, de o albeață marmoreană, cu un nas acvilin, delicat și o mină serioasă. Părea o frumusețe rece, distantă, aproape intangibilă. Dădu din cap când tatăl făcu prezentările și îl privi cu interes ca pentru a-i scormoni caracterul. Ca și cum îl analiza, îl cântărea după judecata ei tânără. "Beți vreun strop de ceva, domnule Cleveland?" "Mulțumesc, o ceașcă de ceai ar fi binevenită." Domnul Dinsmed ezită o clipă, apoi luă cele 5 cești, una după alta, și le vărsă într-un vas gol. "Ceaiul ăsta s-a răcit," zise deodată.
Fă-ne altul. Vrei, mamă?" Doamna Dinsmed se ridică repede și plecă cu ceainicul. Lui Mortimer îi trecu prin cap că ea se bucură că părăsise odaia. Veni îndată cu ceai fierbinte și oaspete cel neașteptat fu înviat să guste din mâncare. Domnul Dinsmed vorbea într-una. Era expansiv, bon om, locvace. Povestea despre sine. Recent se pensionase din construcții. Da, făcuse o treabă frumoasă. El și soția se gândiseră că le-ar prinde bine puțin aer de țară. Nu locuiseră niciodată mai înainte la țară. Proastă perioada anului pentru așa ceva, desigur. Octombrie și noiembrie, dar n-au vrut să aștepte. Știi, domnule, viața nu e sigură. Astfel luaseră căsuța aflată la 8 mile de alta și la 19 mile de ceea ce s-ar fi putut numi un oraș. Nu se plângeau. Fetelor li se părea puțin plicticos, dar lui și soției le plăcea liniștea. Continuă să vorbească aproape hipnotizându-l pe Mortimer cu șuvâl neîntrerupt al mărturisirilor. Nimic interesant aici, doar o gospodărie obișnuită. Și totuși, la prima impresie, interiorul îi sugerase altceva, o anume tensiune, o încordare care emana dintr-unul din cei 5 membri ai familiei, dar nu știa din care. Prostii. Nervii lui erau de vină. Fuseseră surprinși de apariția lui bruscă. Asta era tot. Puse problema cazării și primi un răspuns gata pregătit. Va trebui să noptați la noi, domnule Cleveland. Nu-i nimic pe o distanță de mile în jur. Vă punem la dispoziție un dormitor și, deși pijamalele mele sunt puțin cam largi, mai bine ele decât nimic, și hainele se vor usca până mâine. Sunteți foarte amabil. N-ai pentru ce, răspunse celălalt. După cum spuneam, pe o vreme ca asta nu poți să lași afară niciun câine. Magdalen, Charlotte, merge și îngrijiți-vă de cameră. Fetele plecară. Imediat Mortimer le auzi vorbind deasupra. Îmi dau bine seama că 2 domnișoare atrăgătoare ca fetele dumneavoastră se plictisesc aici, zise Cleveland. Frumoase, nu-i așa? Se mândri tatăl. Nu prea seamănă cu mama lor sau cu mine, suntem o pereche obișnuită foarte atașați unul de altul. Așa e, domnule Cleveland. Nu-i așa, Maggie? Doamna Dinsmed zâmbi forțat, nefiresc. Începuse să tricoteze din nou. Andrelele se ciocneau sacadat. Împletea foarte repede. Fu anunțat că e gata camera și Mortimer, mulțumind încă o dată, le spuse că s-ar retrage. Ai pus o sticlă cu apă caldă în pat?" întrebă doamna Dinsmed, devenind dintr-o dată grijolie față de reputația casei. Da, mamă, 2. E în regulă," interveni Dinsmed. Conduceți-l fetelor și vedeți dacă mai e nevoie de ceva." Magdalen se duse la fereastră și controlă dacă e bine închisă. Charlotte aruncă o privire spre lavabou și amândouă mai întârziară lângă ușă. Noapte bună, domnule Cleveland." Sigur, nu vă lipsește ceva?" Nu, mulțumesc, domnișoară. Îmi pare rău că v-am dat de furcă la amândouă. Noapte bună." Noapte bună." Ieșiră și închiseră ușa. Mortimer rămase singur, se dezbrăcă încet gânditor. După ce se văzu în pijamaua roză a domnului Dinsmed, își strânse hainele ude și le așeză afară lângă ușă, așa cum îl sfătuise gazda. De jos se putea auzi vocea domnului Dinsmed. Ce vorbăresc mai era și omul ăsta, ciudată personalitate, dar de fapt ciudată era toată familia, să-i se părea lui. Se întoarse încet în cameră și închise ușa. Rămase lângă pat, pierdut în gânduri, și deodată tresări. Tablia de mahon a patului era prăfuită. 3 litere perfect vizibile fusese răscrise în praf. S.O.S. Mortimer se uita și nu-i venea să-și creadă ochilor. Era o confirmare a tuturor senzațiilor și presentimentelor sale vagi. Deja fusese dreptate. Ceva nu era în regulă în casa asta. SOS, o chemare de ajutor, dar al cui deget să le fi scris în praf, al Magdalenei sau al Charlottei. Amândouă stătuseră acolo un moment, 2, își aminti înainte de a părăsi încăperea. A cui mână se apropiase pe ascuns de tăblie și trasase cele 3 litere. Îi reapăru fețele celor 2 fete. A Magdalenei, brunetă și distantă, și a Charlottei, așa cum o zărise prima oară, cu ochii larg deschiși, surprinsă cu ceva insondabil în privirea ei. Se duse din nou la ușă și o deschise. Bubuitul vocii domnului Dinsmed încetase. În casă se așternuse liniștea. Își spuse în gând, nu pot face nimic în noaptea asta. Mâine da. Să vedem. Cleveland se trezi în zori, coborâ în sufragerie și ieși în grădină. Dimineața era luminoasă, frumoasă după ploaia din ajun. Și altcineva se deșteptase de vreme.
În fundul grădinii, Charlotte se sprijina de gard, uitându-se la dealurile din jur. Începu să-i bată puțin mai iute inima când se apropie de ea. Tot timpul fusese convins în sinea lui că Charlotte scrisese mesajul. Când îl văzu, îi ură bună dimineața. Îl privea deschis sincer ca un copil și nu observă nicio urmă de înțelegere complice în ochii ei. O dimineață foarte frumoasă, zâmbi Mortimer, în contrast total cu vremea de ieri seară. Da. Mortimer rupe o crenguță din pom. Începu pendelete să deseneze pe petecul de nisip neted de la picioare întâi un S, apoi un O, apoi un alt S, urmărind îndeaproape reacțiile fetei. Dar nici de data asta nu-i dădu a înțelege că e la curent cu problema. Știi ce reprezintă literele astea? O întrebă brusc. Charlotte se încruntă puțin. Nu asta transmit vasele vapoarele când sunt la ananghie? Mortimer confirmă. Cineva a scris asta pe tăblia patului meu aseară. M-am gândit că s-ar fi putut să o faci tu. Ea îl privi complet uimită. Eu? O, nu. Atunci se înșelase. Îl străbătu o undă de dezamăgire. Fusese atât de sigur, atât de sigur. Rareori, intuiția îi juca vreo festă. Ești chiar atât de sigură? Insistă el. Firește. Se întoarse încet spre casă. Charlotte părea preocupată de ceva. Răspunse într-o doară la câteva observații de ale lui. Deodată izbucni pe un ton scăzut, grăbit. Ciudat că ați întrebat de literele SOS. Nu le-am scris eu, bineînțeles, dar aș fi făcut-o cu atâta ușurință. Se opri să o privească și ea continuă la fel de precipitat. Știu că pare o prostie, dar sunt atât de speriată, atât de îngrozitor de speriată, și când a sosit azi dimineață a fost ca un răspuns la ceva. De ce te temi? O întrebă direct. Nu știu. Cum nu știi? Poate că din cauza casei. De când ne-am instalat aici, teama sporește pe zi ce trece. Toți par schimbați, într-un fel anume. Tata, mama și Magdalene cu toții se poartă altfel. Mortimer nu comentă și, înainte de a o liniști, a continuă. Știți, se spune că această casă e bântuită. Poftim? Interesul îi spori considerabil. Da, un om și-a ucis soția aici cu mulți ani în urmă. Am aflat asta abia după ce ne-am mutat. Tata susține că nu există fantome, dar eu nu știu ce să zic. Mortimer își făcea repede niște socoteli. Spune-mi, începu pe un ton profesionist. Crima a fost comisă în camera în care am dormit eu? N-am idee. Stau și mă întreb, continuă Mortimer, mai mult pentru sine. Da, s-ar putea să fie asta. Charlotte îl privi întrebătoare. Domnișoară Dinsmed, te-ai gândit vreodată că ai avea calități de medium? Îl privi curioasă. Cred că știi că ai scris aseară SOS. Îi aduse aminte cu blândețe. Desigur, în mod inconștient. O crimă pătează atmosfera, să zicem. O minte receptivă ca a ta ar putea fi influențată să reacționeze ca atare, reproducând senzațiile și impresiile victimei. Cu mulți ani în urmă, aceasta a scris SOS pe tăblia patului și tu, inconștient, ai repetat gestul ei azi noapte. Charlotte se lumină la față. Înțeleg. Credeți că asta e explicația? Cineva din casă o chemă și ea intră lăsându-l să se plimbe pe potecă. Îl satisfăcea explicația? Corespundea faptelor pe care le cunoștea? Lămurea cauza tensiunii pe care o simțise când intrase în casă în seara precedentă? Totuși avea ciudatul sentiment că brusca sa apariție produsese oarecare consternare. Nu trebuie să mă las influențat de explicația psihologică. Se potrivește în cazul Charlottei, dar nu și al celorlalți. Sosirea mea i-a încurcat groaznic pe toți în afară de Johnny. Indiferent de ce se întâmplă, Johnny nu e implicat. Oricât de straniu, era convins și basta. În clipa aceea a apărut Johnny și îl invită cu stângăcie la micul dejun. Vreți să poftiți? Mortimer observă că băiatul avea pete pe degete. Johnny observă privirea și râsea amărât. Știți, umblu cu substanțe chimice. Câteodată tata se înfurie zdravăn. Vrea să intru în construcții, dar mie îmi place chimia și cercetările de laborator. Domnul Dinsmed apăru la fereastra de deasupra, voinic, jovial, zâmbitor, și văzându-l, neîncrederea și repulsia se deșteptară din nou în Mortimer. Doamna Dinsmed se așezase deja la masă, îi ură bună dimineața pe tonul ei neutru și a avut iar impresia că pentru un motiv sau altul se temea de el. Intră și Magdalene. Înclină din cap și se așeză în fața lui. Ați dormit bine? Patul a fost confortabil?" întrebă deodată. Îl privea cu seriozitate și când îi răspunse politicos, îi se păru că surprinde o undă de dezamăgire pe chipul fetei. Oare ce se aștepta să spună?
Se adresă amabil gazdei. Pe băiatul dumneavoastră îl interesează chimia, nu? Ceva căzu. Doamna Dinsmed scăpase ceașca de ceai. Ce-i asta, Maggie? Ce-i asta?" o admonestă soțul. Mortimer crezu că în ton era pe lângă reproș un avertisment. Se întoarse spre oaspete și începu să turuie despre avantajul de a lucra în construcții și despre obligația de a nu lăsa tinerii să-și facă mendrele. După micul dejun, ieși singur în grădină să fumeze. Se apropia vremea să părăsească gospodăria. Să doarmă acolo o noapte e o chestie, să-și prelungească șederea fără nicio scuză era altceva și ce pretext putea să inventeze. Și totuși nu era dispus să plece. Tot întorcând problema pe toate fațetele, o luă pe o potecă ce ducea în spatele casei. Avea pantofi cu talpă de crep care nu făceau zgomot. Trecea prin dreptul ferestrei de la bucătărie când îl auzi pe Dinsmed vorbind și cuvintele sale îl reținură. "E o sumă tare frumușică, zău." Doamna Dinsmed răspunse, dar prea încet pentru ca Mortimer să priceapă ceva la care domnul Dinsmed mai zise. "Circa 60.000 de lire," a spus avocatul. Mortimer nu avusese intenția să tragă cu urechea, așa că se retrase prudent. Menționarea banilor părea să clarifice situația. Pe undeva era vorba de 60.000 de lire, ceea ce limpezea treaba, dar o făcea și mai urâtă. Magdalen dădu să iasă din casă, dar tatăl o chemă imediat. Dinsmed însuși se apropie de musafir. "Splendidă dimineață," spuse cu jovialitate. "Sper să o rezolvați cu mașina." "Vrea să afle când plec," se gândi Mortimer. Cu glas tare, mulțumit din nou domnului Dinsmed pentru ospitalitatea sa salvatoare. "N-ai pentru ce, n-ai pentru ce." Magdalen și Charlotte ieșiră împreună și se îndreptară braț la braț spre o bancă aflată mai la distanță. Bruneta și roșcata reprezentau un contrast plăcut și, sub imperiul primului impuls, Mortimer observă: "Fetele nu seamănă deloc una cu alta, domnule Dinsmed." Acesta tocmai își aprindea pipa când, la auzul remarcei, mâna îi zvâgni și scăpă chipritul. "Crezi? Da, poate că așa e." Mortimer a avut inspirație de moment. "Sigur că nu sunt amândouă ale dumneavoastră," zise cu blândețe. Dinsmed îl privi, ezită și se decise. "Ești foarte inteligent, domnule. Așa e. Pe una din ele am crescut-o, am luat-o de mică și ne-am îngrijit de ea. Dar nu are nici cea mai vagă idee că ăsta e adevărul, dar în curând îl va afla." "Oftă." "Ceva în legătură cu o moștenire?" sugeră calm Mortimer. Celălalt îi aruncă o privire bănuitoare. Apoi păru să se hotărească să fie sincer până la capăt. Atitudinea sa deveni excesiv de francă și deschisă. "Ciudat lucru, spui, domnule." "Un caz de telepatie, da?" zâmbi Mortimer. "Cam așa ceva. Am luat-o la noi ca să-i facem un serviciu mamei în schimbul unei recompense pentru că pe atunci abia intrasem în construcții. Acum câteva luni am dat de un anunț în ziare și mi s-a părut că fata în cauză ar putea fi Magdalena noastră. M-am dus la avocat și am discutat o mulțime. Am fost suspicioși. Normal, aș zice, dar toate s-au lămurit acum. Mă duc cu fata la Londra săptămâna viitoare, deocamdată nu știe nimic. Se pare că tatăl ei a fost un evreu bogat. A aflat de existența copilului abia cu câteva luni înainte de a muri. A angajat detectiv să-i dea de urmă și a lăsat toată averea sa pentru atunci când va fi găsită." Mortimer îl asculta cu atenție. Nu avea niciun motiv să pună la îndoială povestea domnului Dinsmed. Asta explică frumusețea brunetă a Magdalenei, explica poate și aerul ei distant. Deși povestea era credibilă, ceva rămânea nedeslușit. Nu avea intenția să stârnească bănuiel celuilalt. Mai bine schimba subiectul ca să-i le spulbere. "Interesantă poveste, domnule Dinsmed. O felicit pe domnișoara Magdalen. Moștenitoare, o frumusețe, are un viitor de aur." "Așa e," îi întări spusele încântat tatăl. "E o fată tare bună, domnule Cleveland." Totul trăda în el multă căldură sufletească. "Da, acum trebuie să pornesc la drum. Aș vrea să vă mulțumesc încă o dată pentru ospitalitatea dumneavoastră deosebită, de mare ajutor." Însoțit de gazdă intră în casă să-și ia rămas bun de la doamna Dinsmed. Stătea la fereastră cu spatele la ei și nu i-a auzit. La cuvintele voioase ale soțului, iată, domnul Cleveland a venit să-și ia la revedere, a tresărit nervoasă, s-a răsucit scăpând ceva din mână. Mortimer se aplecă și ridică un portret al Charlottei, desenat în stilul la modă cu vreo 25 de ani în urmă. Mortimer îi adresă mulțumiri exprimate anterior soțului. Observă din nou teamă în privirea ei și uităturile piezișe ce îi le arunca pe sub ploape.
Fetele nu se vedeau, dar nu avea de gând să-și arate nerăbdarea de a le vorbi pentru că îi venise o idee care în curând se concretiză. Se depărtase vreo jumătate de milă de casă pe drumul care ducea la mașina abandonată cu o seară mai înainte, când, din tufișurile de pe margine, răsări Magdalen. Trebuia să vă văd," zise ea. Mă așteptam. Tu ai scris SOS-ul pe tăblia patului din camera mea aseară, nu-i așa?" În cuvință. De ce?" întrebă Mortimer cu blândețe. Fata se dădu într-o parte și începu să smulgă frunzele dintr-un tufiș. Nu știu, sinceră să fiu, nu știu. Spune-mi," o îndemnă Mortimer. Magdalen răsuflă adânc. Sunt o ființă practică, nu una care visează sau își imaginează lucruri. Știu, dumneata crezi în spirite și fantome. Eu nu. Și când spun asta, înseamnă că se întâmplă ceva foarte rău în casă. Arătă spre vârful dealului, adică e ceva palpabil rău, nu doar un ecou din trecut. Se întâmplă de când am venit aici. Pe zi ce trece e și mai grav. Tata s-a schimbat și mama și Charlotte e alta. Dar Johnny? O întrebă Mortimer. Magdalen îl privi cu admirație. Nu, acum îmi dau seama că nu. Johnny nu s-a schimbat. El e singurul neatins de... Nu era amestecat în afacerea de aseară de la ceai. Dar tu? O întrebă mai departe Mortimer. Mi-a fost teamă, groznic de teamă, ca unui copil care nu știe de ce e frică. Tata era ciudat. N-am ce-alt cuvânt să folosesc. Ciudat. M-am rugat pur și simplu, m-am rugat să se întâmple o minune și dumneata ai bătut la ușă. Se opri cercetându-l cu privirea. Poate-ți par nebună, zise revoltată. Nu, dimpotrivă, ești foarte sănătoasă. Toți oamenii sănătoși au o premoniție a pericolului, dacă ăsta este în preajma lor. Nu înțelegi, nu mi-a fost teamă pentru mine. Atunci pentru cine? Din nou, Magdalen clătină din cap neajutorată. Nu știu. Am scris SOS-ul dintr-un impuls de moment. Mi-a trecut prin cap o idee, absurdă, bineînțeles, că nu mă vor lăsa să-ți vorbesc, adică ceilalți. Nu știu ce aveam de gând să-și cer să faci, nu știu nici acum. Nu-i nimic, o încredință Mortimer. O să văd. Ce o să faceți? O să mă gândesc, zâmbi el. Îl privi dezamăgită. Da, multe se pot rezolva în felul acesta, mult mai multe decât ai crede. Spune-mi, ți-a reținut cumva atenția vreun cuvânt sau vreo expresie înainte de cina de aseară? Magdalen se încruntă. Nu cred, doar că l-am auzit pe tata spunându-i mamei că Charlotte îi seamănă perfect și a râs foarte ciudat. Dar e ceva în regulă în asta? Nu, mormăi Mortimer, numai că Charlotte nu seamănă cu mama ta. Rămase pe gânduri câteva clipe și când ridică fața, întâlni privirea întrebătoare a fetei. Du-te acasă, fetițo, și nu te îngrijora, lasă totul în seama mea. Urcă, ascultătoare, poteca ce ducea la căsuță. Mortimer se îndepărtă puțin în direcție opusă, apoi se aruncă în iarbă. Își închise ochii, se detașă de orice gând sau efort conștient și lăsă să-i se perindă prin cap o serie de imagini. Johnny. Mereu îl ducea gândul la Johnny. Băiatul complet inocent, cu totul în afara piesei de suspiciuni și intrigi și totuși pivotul în jurul căruia se răsuceau toate. Își reaminti cum doamna Dinsmed își spărsese ceașca în dimineața aceea la micul dejun. Ce provocase agitația? O referire întâmplătoare a sa la predilecția băiatului pentru substanțele chimice? Atunci nu-l luase în seamă pe domnul Dinsmed, dar acum îl vedea clar cum rămăsese cu ceașca în aer. Asta îl duse cu gândul la Charlotte, așa cum o văzuse când îi deschise ușa în seara precedentă. Rămase și ea privindu-l cu ceașca în mână. Și imediat îi reveniră alte imagini. Domnul Dinsmed, golind ceștile una după alta și spunând, ceaiul ăsta s-a răcit. Și-a amintit că ieșau aburi. Atunci ceaiul nu era deloc rece. Ceva a început să se petreacă în mintea lui. Își aduse aminte că citise recent, poate acum o lună, o relatare despre felul în care o întreagă familie fusese otrăvită din cauza neglijenței unui băiat. Un pachet cu arsenic fusese lăsat în cămară și se presărase pe pâinea de dedesubt. Citise asta în ziar. Probabil că și domnul Dinsmed o citise. Lucrurile începeau să îi se clarifice. Jumătate de oră mai târziu, Mortimer Cleveland se ridică vioi. Se lăsase iar seara. În căsuță acum ouăle erau ochiuri și se mai deschisese o conservă de carne de vită. Deodată apăru în bucătărie doamna Dinsmed cu ceainicul cel mare. Familia se așeză în jurul mesei. Nu seamănă cu vremea din seara trecută, remarcă doamna Dinsmed, uitându-se pe fereastră. Așa e, în cuvință domnul Dinsmed. E o liniște de poți auzi și musca buzind.
Ce faci, mamă? Ne torni sau nu?" Doamna Dinsmed umplu ceștile și le așeză în fața fiecăruia. Apoi, când puse ceinicul pe masă, țipă ușor și își duse mâna la inimă. Domnul Dinsmed își răsuci scaunul în direcția în care ea se uită îngrozită. Mortimer Cleveland era la ușă. Intră. Părea amabil și încerca să se scuze. Mă tem că v-am speriat. A trebuit să mă întorc pentru ceva." Pentru ceva?" exclamă domnul Dinsmed. Era congestionat la față cu venele umflate. Pentru ce aș vrea să știu?" Pentru niște ceai," spuse Mortimer. Cu un gest rapid scoase un obiect din buzunar și, apucând una dintre ceștile de pe masă, goli o parte din conținut într-o mică eprubetă pe care o ținea în mâna stângă. Ce faci?" se răsti domnul Dinsmed. Acum albise la față, roșața dispărându-i ca prin minune. Soția sa țipă dezarticulat, pițigăiat, speriată. Cred că citiți ziarele, domnule Dinsmed, nu?" Sunt sigur că da. Uneori citești relatări despre o întreagă familie otrăvită, dintre care unii membri își revin, alții nu. În acest caz, unul nu și-ar fi revenit. Prima explicație ar fi carnea conservată pe care o consumați, dar dacă doctorul e un tip suspicios care nu înghite teoria cu carnea conservată. Există un plic cu arsenic în cămară, pe raftul de dedesubt e un pachet de ceai, mai există și o gaură convenabilă pe raftul de deasupra. Ce poate fi mai firesc decât să presupui că arsenicul s-a vărsat din greșeală în ceai? Johnny ar putea fi învinovățit de neglijență. Asta e tot." Nu înțeleg ce vrei," se holbă Dinsmed. Ba da." Mortimer mai luă o ceașcă și umplu o a doua eprubetă. Puse o etichetă roșie pe una și alta albastră pe cealaltă. Cea cu etichetă roșie, continuă el, conține ceai de la Charlotte, cealaltă de la fata ta, Magdalene. Sunt gata să jur că în prima o să se găsească de 4-5 ori mai mult arsenic decât în a Magdalenei." Ai nebunit," făcu Dinsmed. O, dragă, nu sunt eu din ăia. Mi-ați spus astăzi, domnule Dinsmed, că Magdalene e fiica dumitale. Charlotte e copilul adoptiv, cea care seamănă atât de bine cu mama ei adevărată, încât atunci când m-am uitat la portretul mamei ei, l-am luat drept unul de-al Charlottei. Propria dumitale fiică urma să moștenească averea și, cum ar fi fost imposibil să o ascunzi pe pretinsa dumitale fată, Charlotte, iar cineva care ar fi cunoscut-o pe mama ei și-ar fi dat imediat seama de izbitoarea asemănare, te-ai hotărât, da, puțin arsenic pe fundul ceștii de ceai. Doamna Dinsmed scoase un cârâit, abătându-se într-o criză violentă de isterie. Ceai, repetă ea, așa a spus el, ceai, nu citronadă. Ține-ți gura, auzi? Urlă furios bărbatul. Mortimer o văzu pe Charlotte privindu-l cu ochi mari întrebători de partea cealaltă a mesei. Atunci simți că Magdalene îl ia de braț și îl trage într-o parte. Alea! Arătă spre eprubete. Tăticu, doar nu să... Mortimer o luă de după umeri. Fetițo, nu crezi în lucrurile trecute. Eu da. Cred în atmosfera acestei case. Dacă nu s-ar fi instalat aici, poate... Zic poate. Tatăl tău nu și-ar fi conceput planul. Păstrez aceste două eprubete pentru a o proteja pe Charlotte acum și în viitor. În afară de asta, nu voi întreprinde nimic altceva în semn de recunoștință, dacă vrei, pentru mâna care a scris SOS. Sfârșit.